Through the grave.
Hello, hello, hello! Salutare, salutare, fraților, și bine v-am regăsit la un nou live Vareanu cu Steluța. Să sperăm că astăzi ne calificăm mai departe, pentru că dacă nu, e groasă. E groasă, mai ales cu georgienii ăștia. Vă salut pe toți, vă salut pe toți. Hello, hello, salut Costeluș, Alessandro, DJK, Mike, Med, wow! Gabriel, Andrei, Dumitrescu, Sasha, Sasha Grey, Neculai Axinte, Axul numărul 1, Adelin, Lion Mario, David, Gabi, Alex Benzei, Daniel, Andrei, mamă, deci clanul Andrei este suprem. Ok, Adelin, Lion Mario din nou, Vlad, Aldea Mihai, din nou încă un Andrei. Bă, dar câți de Andrei suntem? Mamă, suntem mulți Andrei, mulți. Îmi schimb și eu numele în Andrei. Vasile, Raul, Gheo, și nu știu dacă m-a arătat pe cineva. Vă salut pe toți, vă salut pe toți. Hello, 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 hello. Nu uitați, fraților, să apăsați și voi butonul de like dacă nu ați apăsat încă. Hai să facem rapid 100 de like-uri acolo. Normal că știe. Știe și Drewan. Știe și Drewan, stai neștit. Te salut, Drewan, by the way. Pierde FCSB-ul, zice Marius. Bă, uite, hai să începem cu o predicție pe chat. Predicție pe chat. Apropo, meciul este în direct pe ProTV. Meciul în direct este transmis de ProTV. Și vedem deja, cred că sunt undeva la 10-15.000 de suporteri. Parcă minim 10.000 sunt 100%. Partida o să înceapă în 8 minute, fraților. Și da, plecăm de la scorul de 1-0. Scor înregistrat în tur, însă a venit Dica acum, cine știe, poate a plecat Tănase, care, bă, sincer, oricum își dorea să plece de mult, să fim sinceri acum, adică oricum, Tănase parcă nu mai stătea cu gândul la Steaua, adică el era cu gândul, bă, să plece, să-și găsească și el o echipă, să joace în altă parte, că, na, are și el o vârstă, probabil, și, da, o să scoată ceva bănuți la chineji. O să fie coleg cu Oscar. Și da, bă, e bine pentru el într-un fel. Să vedem ce transferul se vor face. Se vorbește și de plecarea lui Olaru, însă nu știm 100%, vom vedea. Hai să vorbim rapid despre primul 11 și cum a schimbat puțin sau cum a gândit Dică acest primul 11. Deși nu poți să schimbi foarte mult în două zile, adică e imposibil să schimbi ceva. Târnovanu în poartă, pe linia de fund îl avem pe Radunovic, Tam, Daua și Popescu. Închizătorie Juma și Olaru. În fața lor avem pe Cordea Tavi Popescu, iată, care joacă în spatele atacantului Stoica. Și în stânga l-avem pe Coman, care este noul capitan al Stelei. Vedem ce se va întâmpla. Clar, n-ai voie să te încurci. Eu zic că ne vom califica. Asta este predicția mea. Eu zic un 3-0. Mamă, sunt prea optimist dacă zic 3-0. Sunt prea optimist dacă zic 3-0? Sunt prea optimist? Eu zic 3-0. Cred că sunt prea optimist. Nu știu ce sunt prea optimist, dar asta, nu, 3-0, rămân ce am zis prima oară. 3-0, asta e. Sasso Darius, hello, hello. Chiar sunt mulți de Andrei, adevărat. Clanul Andrei este pe live. 3-0 sex, zice și Lion Mario. 2-0 zice Axinte. 2-0 zice Andrei. Sasso Mihai Ionescu, hello, hello. 2-1 zice Alessandro. 2-1 înseamnă prelungiri. Prelungiri și penalti, eu zic că nu. Meciul este transmis de ProTV. E stăpânul la meci. Cine e, Drewan? Sasot Aline, hello, hello. După ce sunt primul, nu mă saluți. Na, nu te-am văzut, Miță, te salut acum. Salutare, salutare, Mițane. Mițane pe sistem. Oscar pleacă la Flamengo? Nu știu, vedem. Vedem dacă va pleca la Flamengo sau nu. Așa. Sunt stelist de mic, dar sincer zic, azi nu ne calificăm, nu jucăm nimic, a plecat și Tănase. De unde știi că nu jucăm nimic dacă meciul a început? Adică, n-ai cum să fii stelist dacă tu zici că Steaua nu se califică, adică ești fake. Scuze, Mihai, scuze. Nu ești stelist adevărat dacă tu zici, înainte să înceapă meciul, tu zici că meciul s-a terminat și nu ne calificăm. Pentru mine asta înseamnă că ești așa, de ocazie, mai ții din când în când așa, când joacă prin cupe europene, când se bate la titlu, în rest nu te prea uiți la meciurile alea tari, te uiți la meciurile alea nași, poate te uiți la alea tari sau în play-off și așa mai departe. Asta e ce văd eu, adică eu nu pot zic ca stelist să zic treaba asta, bă, nu ne calificăm, atunci la ce mai reacționăm la meciul ăsta, la ce mai comentăm meciul dacă nu ne calificăm, nu?
Tănase Medinceana. N-ai cum cu georgenii ăștia, adică dacă jucam cu o echipă puternică, puteai să zici, bă, 1-0 în deplasare, nu, e greu, mă, să mai faci ceva, dar având în vedere că joci cu georgenii ăștia, care sunt, na, jumătate nemâncați de 3 luni, sincer, ar trebui să, adică eu zic că avem o șansă să ne calificăm, mai ales că e doar 1-0, adică și la 1-0 intrăm în prelungire, deci nu, eu zic că n-are cum, n-are cum. Bine, are cum, stai, nu mă înțelegeți, are cum, dar eu cred că o să trecem de această echipă. A, poate nu o să ne calificăm în grupe, asta e altceva. Următoarea echipă cred că e mai grea decât asta, deci da. Sasot Marius, hello, hello. Bun, ne calificăm 3-0, zice. Ce tupeu pe el să zici 3-0. Neculai, 2-0, îi rupem. Eu am zis 3-0. Hai, Vlaznia. Cine joacă Vlaznia cu Craiova? Băi, eu zic să se califice toate, sincer. Avem nevoie de coeficientul ăla. Avem nevoie de coeficientul ăla, sincer vă zic. Sasot Sebi, hello, hello. Să citești mesajul. Lion, ce-a scris Lion? Bine, Lion. Da, Derin, da. FCSB se califică astăzi. Bă, să sperăm că se califică toate, ar fi genial. Să intrăm cu toate. Bă, adică stai că nu intrăm în grupe, dar ne calificăm mai departe, cum ar veni. Puțin răgușit, dar e ok, îmi revin un pic, Andrei. Vezi că am fost la meciurile cu Ajax și acasă și în Olanda. Am fost la Chelsea și mergeam pe stadion de când eram mic. A fost și la Steaua Valencia. Și tu zici că sunt așa de ocazie. Păi și atunci cum să spui dacă ești stelist adevărat? Poate te-ai dus numai așa, că erau meciuri de Europa. Vezi, te-ai dus numai meciurile din Europa. De ce zici de meciurile din Europa? Deci, ideea este felul următor. Nu poți să spui tu mie ca stelist că nu ne calificăm astăzi. Atunci închide televizorul, nu te mai uită la meci. N-are sens. Exact ce-ți Alex. În Europa trebuie să ținem cu toate echipele românești, mai puțin CFR. Glumesc. It was a joke. O să pierd de 7-0. Dacă pierdem 7-0, îmi dau delete la canal și mă las oficial de YouTube. Da. Și mă pun și casa la pariuri. Bine. Salut Gabriel Băjenaru, hello. 4-1 zice chinezul, i-auzi. Salut Daniel Seneca, hello. Bate 5-0. Bă, 5-0 e cam mult. 3-0 zic că e cel mai... Sau 2-0, 3-0 pe acolo. Eu vreau să-l văd pe Coman și pe Tavi Popescu dacă au motivation acum. Motivation. Meciul este transmis fraților de Pro TV. Și da, vedem imagini în direct. Pe Luza Nord full. Vedem și ceva suporte la tribunele 1 și 2. Da. Să sperăm că o să fie o partidă bună, să sperăm că, nu știu, s-a produs acest șoc la echipă, deși e greu să se schimbe foarte mult în câteva zile, doar să dea un plus de motivație, fraților, motivația pentru meciul ăsta. Motivația, stadionul full nu o să fie full, sau poate cine știe după ce începe partida să fie full, dar cred că în acest moment sunt undeva la 15.000? Cred că pe acolo, 15.000 de suporte, poate 20.000, nu... Nu-mi dau seama să, din imaginile care le văd. Peluza, nu știu câte locuri are Peluza Nord. Tribuna a doua pare destul de full și tribuna a doua, până la inelul 3. Da, mă rog. Pe Pro TV. Salut Paul Maftei, hello. Pe Instagram, bro. Fraților, pentru mesaje în privat și toate cele Instagram. Sau pe mail, Paul, apropo, ai mail în descriere dacă vrei, mail de business. E Gigi la meci? Nu știam. Oh, da, interesant atunci. Bun, fraților, ne pregătim de startul partidei. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like dacă nu l-ați apăsat încă. Să sperăm că astăzi nu o să avem surprize la această partidă și la nicio partidă a echipelor noastre. Să sperăm că toate echipele din România se califică mai departe și așteptăm startul meciului. Fluierul de start va veni acum și începe partida. Haideți să vedem ce se întâmplă în acest meci cu Saburtalo Tbilisi, returul nebun în care o să vedem ce fază acum rapid în prima fază, incredibil, Stoica ratează acolo. Da, suntem pe ei, pe mama lor, mamă, nici măcar... Oh, Andrei vine cu 5 euro donațion. Saluti. Saluti. Salut, Andrei, mersi frumos de susținere, bro.
A început partida cu o primă fază senzațională lui Cordi acolo, o pasă în careu pentru Stoica, care ratează din nou balonul, ia. A ratat balonul Stoica acolo, aproape de 1-0, fraților, din secunda 15. Cum era să începem meciul așa? Oricum, îmi place atitudinea, vedem cum jucătorii presează. Și da, haide Steluța, încă o dată primul 11, fraților, Trnovanu, Popescu, prin de fundă cu Daua, Tam și Radunovic. La mijloc e Juma, Olaru, Cordea, Taviu, Popescu și Coman. Iar în față l-avem pe Iani Stoica. La cei de la Saburtalo, același 11 din tur. Foarte greu de pronunțat, dar da. De ce te lași de YouTube? Am zis că dacă pierdem 7-0, zici cineva pe cea. Dacă pierdem 7-0 ne lăsăm. Te salut din nou, Andrei, Max, hello, hello. Ce zici, mă, Andrei, apropo, mai trăiești? Salut, Mădălin Vranciu, hello, hello, vă salut pe toți. Salutare. Bun, fraților, hai să comentăm și noi meciul, să vedem ce se împlânt aici. Să vedem ce se întâmplă la această partidă. Să sperăm că... Oricum, am început foarte bine. Foarte bine cu posesie și presiune pe adversar. Minutul 2 al acestei partide. Vedem pe Cordia în flancul drept. Să vedem Cordia. Pasă pentru Ejuma. Să vedem, trece Ejuma acolo în dreapta. Ejuma. Pasează în careu. Foarte bine. Se apără și mingea la Cordia. Șutul lui Cordia. În blocaj Iani Stoica. Apără portarul celor de la Saburtalo. Ce ocazie. Minutul 2. Aproape de primul gol. Am început fantastic această partidă. Asta este atitudinea care vreau să o vedem. Megrelishvili apără acolo foarte bine. Bine, nici lovitura de cap n-a fost cea mai bună acolo din respingerea de la șutul lui Cordea. Dar da, începutul este foarte bun. Presiunea este pe ei. Bine, trebuie să ai grijă și în defensivă. Să nu uităm de golul lui Nonicașvili, care da, a fost interesant, să spunem așa. Vine o centrare acum în careu. Foarte bine se apără Tam acolo. Tam, care nu știam, a fost titular național la Estoniei. Deci totuși avem un jucător titular care era lăudat, citind câteva articole din afară, lăudat prin presa internațională. Deci eu zic că posibil să fie un transfer bun dacă nu se supără patronul imediat la primele greșeli. Un fundaș masiv acolo lângă Daua, până își revine probabil Iulian Cristea. Că dacă Iulian Cristea va reveni la aceeași formă care a ratat-o sezonul trecut, probabil că va fi el titular lângă Daua. Încă nu este gol, meciul este pe ProTV, fraților. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like dacă nu l-ați apăsat încă. Am început senzațional partida, prima partidă cu Dică la echipa. Hai să vedem pe Coman pentru Stoica. Pasează în stânga la Tavi Popescu, încearcă un șut acolo, însă în blocajul fundașului. Să vedem, evit acolo cornerul Gocioleivili, și da, va arunca de la margine Tavi Popescu. Minutul 4, pressing mare pe georgieni și asta trebuie să faci, mai ales că joci acasă cu o grămadă de suporteri în tribune. Să vedem mingea în careu acolo, vine Olaru. O lovitură de cap mult pe lângă. Cred că a încercat o pasă mai degrabă acolo, dar da, nu contează. A ieșit bine până la urmă. Îl vedem pe antrenorul georgieni, încearcă să-i calmeze puțin. Nu se așteptau la această presiune, probabil, mai ales după ce antrenorul și-a dat demisia, adică Toni Petrea. Probabil se așteptau, o să fie un meci ușor, returul, dar iată că nu e așa. Încă o greșeală a georgienilor, recuperăm foarte, foarte ușor. Olaru schimbă partea în dreapta pentru Cordea. Să vedem pe Cordea acolo. Cordea pasează în spate la Ovidiu Popescu pentru Ejuma din nou pentru Cordea. Cordea în flancul drept, dribling acolo. Cordea forțat să paseze în spate, un 2 cu Ovidiu Popescu vine cu centrarea, respinge cu capul de acolo fundașul central al georgienilor și recuperăm foarte rapid prin Cordea balonul, care este faultat acolo de Nonicașvili, cred. Da, minutul 5. Dacă jucăm așa, sincer, nu am emoții la această partidă. O să câștigăm la scor dacă continuăm să jucăm în această manieră. Coman pierde balonul acolo în flancul stâng. Vine din spate și faultează și scoate cartonașul galben. Un faul stupid făcut de Coman, frustrat că a pierdut balonul acolo. Florinel Coman primește cartonașul galben, iată, în minutul 5.
Ceea ce nu este bine deloc pentru el. Da, e aiurea, e aiurea că se întâmplă treaba asta. Nu trebuia să-l faulteze din spate. Nu era sincer o fază periculoasă care... Bine, v-am spus, mai mult din frustrare cred că l-a faultat. Că pierduse, făcuse preluarea mult prea largă acolo. Un cartonaș galben așa de început, nu știu dacă ne ajută foarte mult, dar da, nu, de fapt clar nu ne ajută, dar să sperăm că nu mai comită încă o dată. Primul cartonaș galben în această partidă. Cartonaș galben meritat, fraților, adică meritat 100%. Nu trebuia să intervin așa. Nu trebuia să intervin așa. Da, e o greșeală lui Coman, dar trebuie să aibă grijă, trebuie să aibă grijă de acum încolo. Hai să vedem, Georgeni forțat să paseze în spate la portar, să vedem degajarea portarului până la mijlocul terenului, se apără, ce fază acolo în dreapta, să vedem această centrare în care respinge de acolo Ovidiu Popescu, scapă din nou fundașul dreapta, Gocioleșvili și iată pe Ovidiu Popescu cu un țip acolo. Da, e surprinzător cum acest fundaș dreapta și în meciul turnei a surprins acolo. Poate ar trebui transferat, mai ales că noi nu avem fundaș dreapta de meserie. Acest fundaș dreapta și-a făcut treaba foarte bine. Bine, centrarea a fost mai slăbuță acolo, dar un jucător de viteză, un jucător foarte tehnic din câte vedem. Da, hai să vedem aruncare de la margine pentru Saburtalo. Direct în careu, Tam acolo apără foarte bine. Să vedem Coman pentru Ejuma. Ejuma degajează acest balon pentru a ajuta pe colegii săi să avanseze puțin, să ridice puțin liniile. Minge ajunge la portarul lui Saburtalo. Greu, Mihai, greu. Pe Proiect, nu pe Proiect, nu se numește soft, pe voio.ro poți să vezi online. Singura variantă, pentru că meciul este transmis de ProTV, deci trebuie neapărat să te uiți pe voio ca să poți să vezi video. Recuperăm foarte rapid balonul și Adelin devine și el membru DJK. Nu uitați, fraților, dacă vreți să deveniți și voi membri, să dați acolo join la canal. Prima lună de membership și pentru Adelin, stimă și respect, fratelo. Dar face greșeală, greșeală mare acolo. Să vedem această fază periculoasă, însă avem noroc că Georgeni nu știu să tragă la poartă. Incredibil. Prima greșeală care am văzut-o la Daua. Și da, avem noroc că nu, efectiv nu știu să tragă pe poartă jucătorii lui Saburtalo. Să vedem acum această centrare în care a lui Ovidiu Popescu resping foarte bine fundașii lui Saburtalo. Să vedem Ejuma la balon, pasează la Cordea în flancul drept. Cordea foarte activ acolo în flancul drept, a fost activ și în meciul tur. Să vedem, pasă în centru pentru Olaru, mai departe pentru Coman la Stoica, în flancul stâng pentru Radunovici, va veni cu centrare pe bara a doua, foarte bună această centrare, însă foarte bine se apără acolo Jinjolava, fundașul stânga lui Saburtalo, care trimite mingea cu capul în out. Încă o dată mersi frumos pentru membership, Adeline, nu știu de ce nu pleacă notification-ul, dar e ok. Nu știu de ce nu pleacă notification-ul, dar e ok. Nu dau a greșit. Așa mi s-a părut. Dar na. Hai să vedem. Mingea aruncată. N-am fost atent că citeam membership-ul lui Adelin. Bun. Așa. Pe ProTV este meciul, fraților. Deci meciul este transmis în direct de ProTV. Gata, a venit acum. A venit acum, mamă. Minge în careu. Resping ce de la Saburtalo. Încă o dată, mersi frumos. Stai că am dat și eu sunetul puțin mai încet, că aveam în căști, mamă. Cât de tare era sunetul dat. Bun, mersi frumos încă o dată, Adelin, pentru susținere, bro. Și da, hai să mergem mai departe cu partida noastră. Dominăm foarte bine adversarul, să vedem pe Coman acolo, pasă foarte bună în careu pentru Ianis Stoica pentru Cordea, șutul lui Cordea, apără din nou, senzațional, scoate acest balon din vincul acolo, Megreșvili, mamă, incredibil, nu știu cum a scos acest portar, acest șut, ocazii mari,
S-a cerut acolo Hens la... Bine, a fost pe direcția portarului, nu. N-a fost un șut chiar în vinclu. Părea din unghiul inițial că este în vinclu, însă a fost fix pe direcția portarului. Să vedem acest corner. Cornerul lui Cordea, minutul 11, fraților, în continuare 0-0, însă Steaua domină această echipă din Georgia. Vine centrarea foarte slabă la prima bară, respinge cu capul de acolo fundașul central Cucabava, sau Cacubava, pardon. Și da, mingea este câștigată practic de georgieni. A scăpat acolo mingea în afara terenului. De fapt a fost mingea deviată de un jucător al nostru și va fi out pentru georgieni. Vedem atmosferă foarte, foarte frumoasă la această partidă. Peluza Nord din nou prezentă număr mare la această partidă. Să vedem minge recuperată foarte bine de Stelici Olaru. Olaru la 20 de metri încearcă un șut pe jos. Șut care nu a fost deviat acolo. Un șut foarte slab. Cred că a lovit foarte, foarte, foarte prost mingea. Nu cred că asta vrea să facă, dar a cerut corner crezând că mingea este deviată. Mă rog, din ce a văzut inițial nu părea că balonul a fost deviat, dar da, nu s-a dat nimic, nu mai contează restul. Nu mai contează restul. Uite, să punem mesajul lui Robert. Te salut, Robert. Hello, hello. Să punem mesajul lui Robert în pin ca să vedeți exact ce și cum. Ce și cum. Este vreun site? Nu știu, Alex. Salut, Florin Ionuț. Hello, hello. Îl vedem și pe Tănase în tribune, chiar dacă va pleca. Rămâne totuși să observe această partidă, mai ales că a fost atâția ani aici la această echipă, capitan. Clar că-i convine. O, să vedem, pasă foarte bună pentru Ian Istoica în careu. Să vedem pe Ian Istoica, centrare bună, însă nu ajunge. De fapt, o centrare puțin cam tare pentru Cordea. Ian Istoica putea să tragă, a ales centrare acolo pentru Cordea. Minge care se duce direct în afara terenului. Ce pasă bună a dat din nou Tavi Popescu. Iată, Tavi Popescu parcă joacă mai bine pe această poziție. Da, foarte bună faza. Foarte bună faza. Salut, Shift, hello, hello. A încercat și el șutul. E bine să încerci, sincer, aceste șuturi. Pentru că, uite, în majoritatea meciurilor dinainte nu prea trăgeam la poartă. Cam asta am văzut. Aveam poziție bună și încercam să intrăm cu balonul în careu. Să putem să tragem. E bine să încerci și șuturi din fața careului. Juma are o intervenție bună acolo. Să vedem, intră și Stoica acolo, însă nu poate să ia balonul lui Cacubava acolo. Mingea în spate la portarul Meglișvili. Să vedem la posesie în acest minut 14 pentru Saburtalo Tbilisi. Echipă din Georgia care, sincer, a scos un rezultat mic în tur, având în vedere ce ratări au avut. Însă, ce greșeală, nu e greșeală de fapt, că este Târnovanu. Mi se părea ciudat că Daua lăsase balonul acolo, care se scurgea așa ușor spre careul lui Târnovanu. Era un jucător georgian acolo, care încerca să ajungă la minge, însă a ieșit din poartă și a degajat în față Târnovanu. Recuperăm posesia, fraților. Îl avem pe Daua la balon. Pasează la Olaru. Mingea în flancul drept pentru Ovidiu Popescu. Ovidiu Popescu care pasează din nou la Olaru. Olaru schimbă direcția sau încearcă să schimbe direcția spre Tavi Popescu. Însă balonul ajunge din nou în brațele lui Meglișvili. Da. Foarte bun acest portar, iată, georgian, care și în tur a scos câteva faze interesante. A început partida cu o paradă în minutul, de fapt, minutul 1. Dar da, susțineți, dar asta nu e echipă de Europa. Bă, nu știu, poate o să vă schimbați părerea după următoarele meciuri. Eu zic să, hai să trecem de meciul ăsta, fiți și voi mai optimiști, nu mai fiți atât de pesimiști. La rezultate negative, mulți pesimiști s-arată. Și atunci când sunt rezultate pozitive, nu mai zice nimica, nu mai felicităm, nu mai nimica. Ne-am obișnuit numai cu rezultate pozitive și atunci când totul nu merge, gata mă, hai să le dăm în cap la toți, nu? Hai să ne bucurăm de fotbal, să sperăm că toate echipele din România se califică în următorul tur, în turul 3 din Conference League și cine știe, poate intră și 2-3 echipe în grup, ar fi genial pentru coeficientul nostru.
S-a Burtalo, prima fază în careul nostru, Tam, acolo este faultat, nu se dă nimic, a? Să vedem un șut din afara careului, mult pe lângă, sau puțin pe lângă, de fapt. Dar a fost fault acolo la Jonas Tam, nu înțeleg de ce nu s-a dat. Clar, faultat acolo, vine un șut al lui, nu cred că este același jucător, nu, este Cardava, închizătorul. A încercat un șut din prima, din afara careului, minge care nu a trecut mult pe lângă poartă. Vedem reluarea, a fost un șut cu latul, însă mingea a trecut puțin pe lângă poarta lui Târnovanu. Putea să fie un gol, Târnovanu a văzut târziu balonul, a sărit, însă era departe de balon. Dacă mingea era pe poartă, era gol. Însă totul pleacă de la acel fault care nu s-a dat în careu, adică... Și în tur, să nu uităm, ne-a fost refuzat un penalti clar, nedat de arbitru, chiar dacă am jucat la atât de prost în meciul tur. Acel penalti trebuia acordat, că a fost penalti clar, dar na. Arbitru, mi se pare că era un arbitru din Norvegia în meciul tur. Hai să vedem, în această partidă avem un arbitru din Belarus, Lardo. Interesant. Interesant. Să vedem cum o va comite sau nu va comite acest arbitru. Mersi încă o dată, Adelin, mersi frumos, stimă și respect, bro. Mersi frumos pentru susținere, bro. Scor final 3-1, zice Alin, ia uzi. Bună Sia, bună Sia, salut Denis, hello. Arata Cosmin Matei cu poarta goală la Sepsi, mamă. Sepsi are 3-1, era bine să fie 4-1, nu? Da, eu nu cred în treaba aia ce a zis-o. Cred că a zis la Caterin că Becali. Salut Lucfi și hello. 2-0 scor final. Eu am zis 3-0, dar hai să vedem. Cordia în flancul drept, pasă pentru Ovidiu Popescu. Ovidiu Popescu cam lent acolo. Pasează în centru la Olaru. Gândiți-vă că nu se poate schimba foarte mult în această partidă, doar nu știu, atitudinea, că în rest nu prea e ce se schimbi în două zile, chiar dacă a venit Dică, deci chiar dacă, Doamne ferește, zicem, nu se califică Steaua mai departe, înseamnă atunci că nu e, adică nu înseamnă că e vina lui Dică neapărat, e vina jucătorilor care nu au făcut un match tur foarte bun, dar totuși eu cred în această calificare mai departe. Cred în această calificare mai departe. Se vede o altfel de atitudine în această partidă. Se vede și poziția aceea lui Tavi Pescu, care e mult mai implicat în joc acolo în spatele atacantului și da, mult mai activ, mult mai liber. Pleacă și stânga, rămâne și centru, dă niște pase foarte bune. Eu zic că aia e poziția lui Tavi Pescu, nu stânga, izolat. Aproape să recupereze Coman acel balon, o pasă greșită a fundașului Gocio Ilevi, însă da. Mingea a ieșit totuși din coma în afara terenului, n-au reușit să rămână balonul la el. Să vedem, Nino Cașvili încearcă un șut acolo în blocaj, minge deviată. Aproape Guliașvili acolo să ajungă la balon. Va fi primul corner pentru această echipă micuță, dar iată totuși tupeistă din Georgia. Hai să vedem acest corner. Fraților, nu uitați să apăsați și voi butonul de like dacă nu l-ați apăsat încă. Îl avem pe Nonicașvili, omul care ne-a marcat golul în tur. Să vedem, el este cel care va executa acest corner. Avem probleme la fazele fixe. Să vedem, vine centrarea pe bara a doua, respinge de acolo Tam din nou în corner. Nu lasă liber acolo pe fundașul lui Saburtalo. Să vedem... Al doilea corner, v-am spus, probleme mari în meciul cu Rapid, la centrări și la corner. Ați văzut două goluri din centrări, practic. Dar în principal la fazele fixe stăm foarte prost. Să sperăm că vom remedia aceste probleme. Minutul 20, hai să vedem a doua centrare a lui Nonicașvili. Vine pe bara a doua foarte tare, respinge de acolo Radunovic, iar apoi vine un volet din afara careului, însă să vedem, recuperăm acest balon, contraatac, 4 versus 3, nu, 3 versus 4, să vedem Olaru, o pasă foarte bună în dreapta pentru Tavi Popescu mai departe pentru Cordia în careu, Cordia, alunecă Cordia acolo, rămâne totuși mingea la el, o pasă bună pentru Coman în careu, Coman, greșește pasa Coman acolo,
Deși era și foarte greu să ajungă la cineva, erau doi oameni pe el din interiorul careului, era imposibil să întoarcă acel balon. Totuși rămâne posesia la noi. Tavi Popescu o pasă foarte bună la Radunovic. Radunovic va veni cu centrarea pe Baradoa. Centrare mult prea lungă, însă nu risc acolo Jinjulava și trimite mingea în corner. Cred că este primul corner al nostru sau nu, e al doilea, cred, nu? Greșesc, chat. Al doilea corner și pentru noi, 2-2 la cornere. A avut un corner executat de Cordea mai devreme. Tot Cordea, nu, va fi Olaru cel care va executa cornerul. Hai să vedem. Să vedem dacă va fi o schemă. Văd că este Cordea acolo lângă Olaru. Nu știu dacă va executa scurt. Face Olaru gest că nu are unde, dar da. Hai să vedem această centrare. Vine centrarea lui Olaru cu capul acolo, sare. Și Daua și Tam însă au respins foarte bine georgienii. Mingea Angela Târnovan în acest moment. Da, foarte bine se apără. Apărarea lui Saburtalu rezistă. La fazele fixe cred că va fi greu să marcăm. Cred că tot din acțiune o să fie cel mai ușor, zic eu, cu acești jucători din Georgia. Dar să nu uităm că n-am marcat până acum niciun gol din acțiune în acest sezon. Să vedem, pasă la Tavi Popescu. Tavi Popescu, dribbling foarte bun. Tavi Popescu intră în careu. Tavi Popescu pasă în ultima secundă la Ejuma. N-am înțeles de ce nu a tras. Tavi Popescu ezită acolo să tragă și nu înțeleg de ce. Pierde balonul acolo pentru o secundă. Nino Cașvili la Guliașvili. Minge în spate la Jonjilava. Din nou Guliașvili. Să vedem, minge scoasă acolo de Cordea în afara terenului și va fi out pentru Georgien. Da. N-am înțeles, Tavi Popescu din nou, două dribblinguri foarte bune, intră în careu, probabil a văzut că era un om în față, n-a mai tras și a încercat o pasă în ultima secundă la Ejuma. Păcat că nu mai încearcă de la distanță, are un șut bun, nu înțeleg, parcă și-a pierdut puțin încrederea în el, Tavi, cu aceste execuții. Țineți minte execuțiile din sezonul trecut, când dădea de la distanță șuturi în vinclu, șuturi și goluri decisive, să nu uităm. Dar da, hai că vedem. Nu cred, Cristiane. Cred că e presiunea pusă pe el, pe asta. E presiunea mult prea mare. Cred că asta e diferența. Nu cred că și-a luat-o el în cap, nu. E vorba de presiunea mediatică pusă pe el. De când a fost convocat la națională. Cred că de acolo se trage totul. Dar cine știe. Încă e tânăr, încă, na, poate să-și revină. Să sperăm. Hai să ne degajează portarul lui Saburtalo, respinge acolo cu capul. Oh, Daua este lovit acolo. Lovit acolo urât de Siharu Lidze, atacantul lui Saburtalo și da. Într-adevăr, lovise pentru prima oară balonul. Îl vedem și pe Mirel Rădoi la această partidă. Da. Să sperăm că vom marca în această primă repriză. Ar fi mult mai ușor pentru băieții noștri dacă vom marca. Nu știu, vreau să mă țineți la curent, fraților, și cu ceea ce se întâmplă în celelalte meciuri, dacă puteți pe chat, când marchează o echipă românească. Pentru că, sincer, chiar vreau să califice toate echipele mai departe. Să vedem această fază. Nonicașvili pregătește șutul mult pe lângă. Dar din nou lăsat să tragă. Nu știu cine mai joacă în acest moment din România. Cred că mai joacă Sepsi, nu? 0-0 la pauză Ljubljana cu Sepsi. Și nu știu dacă a început și Craiova. Da, a început și Craiova, 0-0 Craiova, ok. Dacă o să le punem la favorit, să le avem aici deschise în caz de ceva. Și de fapt atâta, că CFR-ul s-a calificat mai departe. Deci important să treacă și echipele de astăzi. Sepsi o portată destul de mare, fiindcă a câștigat 3-1 acasă. Deci, da, nu mă se mai pune golul din deplasare. Deci, la 2-0, Doamne ferește, vor fi prelungiri și acolo. Deci, să vedem ce se va întâmpla în Slovenia acolo. Craiova joacă acasă, a scos un rezultat decent, aș spune, în deplasare. Practic, Steaua are cel mai slab rezultat dintre cele 4 echipe din Conference League. Dar da, să vedem. Minutul 25 în continuare, 0-0. Meci dominat în mare parte de steliști, însă au avut și georgienii un șut periculos
a lui Cardava prin minutul 17 din fața careului care a trecut milimetric pe lângă poarta lui Târnovanu. Să vedem acolo, câștigă Cordia acest balon, să vedem Cordia în flancul drept, Cordia pasează la Ovidiu Popescu, Ovidiu Popescu vine cu centrarea foarte bună, boxează acolo portarul, din nou Ovidiu Popescu șută pe lângă poartă. Da, altă atitudine, v-am spus. Îl vedem foarte nervos pe Ovidiu Popescu acolo. Șartă cu echipierii, nu înțeleg de ce, probabil că nu a plecat pe culoare acolo sau pentru că probabil i-a pasat, dar l-a pus în dificultate cu această pase Cordia. Da. A, nu, cred că o cerea mai repede, aia a fost. I-a dat-o mult prea târziu Cordia, asta a fost problema de fapt. Trebuia să o bage mai repede acolo pe culoare Cordia, asta prea mult, ce-i drept. Bun, fraților, nu uitați să apăsați și voi butonul de like, suntem la 270 de like-uri, suntem 900 pe live. Hai să facem și noi rapid acolo măcar 500 de like-uri. Și Craiova joacă, da, știu, am zis mai devreme, am zis. Din nou Nonicașvili acolo, depozitat pentru o secundă de Juma, Juma intervine acolo, să vedem din nou o centrare în care Nonicașvili cu capul acolo trimite Radunovici cu pieptul la Târnovanu. Și iată, din nou minge trimisă pentru Radunovici. Se vede Radunovici mai departe pentru Coman. Coman are spațiu acolo, trimite în centru la Cordia. Foarte bună poate să fie acest atac pozițional. Să vedem Cordia pentru Ovidiu Popescu. Încă o centrare a lui Ovidiu Popescu. Ovidiu Popescu care se pare că are ceva probleme. Abia răsuflă acolo. Are ceva probleme. Să sperăm că nu este foarte obosit Ovidiu Popescu, pentru că nu știu ce putem să băgăm acolo, doar pe Pantea. Însă da, va fi corner, fraților. Încă un corner, al treilea corner. Din nou Cordia. Hai să vedem această centrare a lui Cordia. O schemă, vedem o schemă nouă. Vine centrarea cu capul acolo, e Juma pe spate. Însă a lovit destul de slab balonul. Mai mult a fost un eseu acolo al lui Juma cu capul. N-a reușit să trimită pe spate acel balon spre poartă. Dar interesantă această schemă cu toți jucătorii pe linia porții și după aceea deplasându-se la marginea careului mic. O schemă interesantă, mai ales că ai trei jucători foarte înalți, Ejuma, Dawa și Tam. Și totuși nu vine un prim gol din corner. Așteptăm acel gol, Dawa, o preluare foarte bună pe pieptă. După o degajare greșită a portarului lui Saburtalo, să vedem, Iani Stoica face un fault acolo. Fault în atac, cade fundașul central Kakubava, împins acolo ușor de, da, e hilar că fundașul central, ia. Da, nici măcar n-a fost lovit așa cum acuză el că a fost lovit în față. Da, când vezi că Iani Stoica cu un cap mai mic decât tine sare și te dă jos, mi se pare destul de hilar. Atmosferă frumoasă pe Arena Națională, însă scorul este în continuare 0-0 și nu uitați, în tur Saburtalo a câștigat cu 1-0. Deci la 1-0 pentru FCSB, meciul intră în prelungiri. Dacă se termină așa, se califică georgienii. Să sperăm că nu se va termina așa și să sperăm că vom marca până la pauză, pentru că mai avem încă cât? 15 minute plus prelungiri. E ok. 16 minute de fapt. Coman încearcă o pasă pentru Tavi Popescu, însă e mult prea tare acolo. Minge degajată de georgieni, recuperată din nou de Iani Stoica. Tavi Popescu faultat din spate. Tavi Popescu, faultul lui Nonicașvili, omul care a marcat în tur. Minge schimbată de Tavi Popescu spre Ovidiu Popescu și iată se oprește jocul. N-a lăsat avantaj, nu înțeleg, a executat rapid acolo Tavi Popescu. Se dă primul cartonaj galben și pentru georgieni și iată că primește galben omul care a marcat în tur, Nonicașvili, deși sunt doi de Nonicașvili, jucătorul ofensiv, că celălalt este un închizător. Primește cartonașul galben numărul 11. Și da, 1-1 la cartonașe galbene, fraților. Cordea în flancul drept, foarte activ acolo cu Ovidiu Popescu. Ovidiu Popescu din nou la Cordea. Cordea pregătește centrarea, se întoarce Cordea.
Nu a centrat acolo, din nou Ovidiu Popescu încearcă acolo să scape în dreapta, să vedem Ovidiu Popescu deposedat și va fi au de poartă. Ultimul care a atins balonul este Ovidiu Popescu, protestează acolo jucătorul Steleg spunând că este corner 100%, dar decizia deja a fost luată de arbitru, să vedem. Dar pare că este din Ovidiu Popescu iese acest balon pe reluarea care am văzut-o. Minutul 31, în continuare 0-0. S-a sută Cobra. Bun. Cine nu dă like are ban, da. Da, fără promovare pe chat, că vă luați hide. Atâta vă zic. Putem da două like-uri? Nu merge din păcate, Marc Antone, nu. Dar pentru cei care nu ați dat like, nu uitați să o faceți acum, mă ajută foarte, foarte mult. Primește și Darius Solaru un cartonaș galben. Am și ratat această fază, citeam câteva mesaje de pe chat. Gol sabotat, zice Anton. Încă nu Anton Pan. O să termine 1-1. Vedem că se termină. Nu-ți apar? Înseamnă că ești pe top chat, încearcă să te uiți pe live chat. Încearcă să te uiți pe live chat. De asta nu-ți apare. Dar da, hai să vedem. Cartonaș galben pentru Olaru. Hai să dăm și noi pe grafică să-l vedeți cu galbenul respectiv. N-am fost atent ce fault a făcut, sincer vă zic. Nu părea din nou un fault senzațional la ce am văzut, dar da. Se pare că doi dintre oamenii cei mai importanți ai noștri au cartonaș galben și trebuie să avem grijă, sau de fapt să aibă grijă la următoarele intervenții ca să nu primească roșu. Asta ar fi dezastru, un cartonaș roșu ar fi dezastru pentru noi. Să vedem pe Radunovici pasează în centru la Olaru. Olaru pentru Tavi Popescu, Coman, pierde acolo balonul însă, da, nu este deposedat din nou, recuperează Georgeni, să vedem Sikharulidze acolo, pasează în dreapta și iată un jucător al georgienilor, este accidentat acolo. Marc Antonio devine și el membru DJK Crew, apare și el cu verde pe chat, stimă și respect fratelo pentru susținere. Nu uitați fraților, dacă vreți să deveniți membri, dați și voi join acolo și așa puteți să susțineți canalul și aveți și numele aparte acolo pe chat, colorat cu verde frumos, ieșiți în evidență mai bine. Scorul este 0-0, exact cum scrie aici sus, ăsta este scorul. O să vină și notificarea imediat pentru Marc Antonio, mersi frumos bro pentru susținere. Hai să vedem, degajează portarul, se pare că nu va ieși acel jucător. Cred că nu va ieși acel jucător. Da, a revenit pe teren. Cred că a fost doar o problemă musculară sau nu știu ce a avut exact. I-a dat cu spray și a trecut, iată. Marc Antonio a devenit membru. Vine și notificarea frumos pe sistem. Se dau lupte grele acolo la mijlocul terenului, reușim să câștigăm posesia. Din nou Sikharulidze protestează că a ieșit mingea din el, însă a fost out clar, nu știu de ce sunt aceste proteste. Aruncă de la margine Radunovici, minge în stânga pentru Iani Stoica. Da, foarte bine se apără, din nou rezistă foarte, foarte bine apărarea georgienilor. Și da, poate ar trebui să mai învățăm de la echipele astea mici, pe care acum, na, nu sunt atât de mici atâta timp cât tu te bați cu ele la limit, așa să treci mai departe în următorul tur. Înainte echipele de genul ăsta erau probabil distruse 3-0, 4-0, fără probleme, adică nu spuneai probleme decât în play-off sau în ultimul meci dinaintea calificării în grupe. Acolo spuneai ceva semne de întrebare când picai cu un Sporting, când picai cu o echipă mai puternică, dar asta arată cât de mult a scăzut fotbalul România. Și se vede și la echipa națională și la toate. Dar nu contează. Mergem mai departe, nu? Ce să facem?
Nu, meciul este în direct pe Pro TV, pe Pro TV, nu știu ce alte partide unde sunt. Cred că Craiova joacă pe Digi Sport 1, dacă nu mă înșel chat, și iar pe prima aveți Sepsi sau invers, ceva de genul. Pe prima Sport. Pasă în spate din nou la portarul lui Saburtalo, care degajează acest balon în flancul drept, direct în afara terenului. Să vedem, ține, nu ține acest balon Radunovic în teren, mă rog, aruncă rapid la Jonas Stam. Intrăm în minutul 36, în continuare 0-0, cele mai mari ocazii le-au avut băieții noștri, însă pe începutul de partidă, în primele 10-15 minute, după aceea a scăzut puțin prezența noastră în față acolo. I-am surprins la început primele minute și după aia s-a calmat puțin jocul. A început să se apere puțin mai bine Saburtalo și mai greu să-i deschidem acolo. Cred că ar trebui să încercăm niște șuturi de la distanță, asta e părerea mea, pentru că avem spații acolo să... Și avem și jucători care trag bine la poartă, adică nu e ca și cum nu știm să facem treaba asta. Să vedem o fază foarte bună acum pentru Tavi Popescu, dribling cu un dribling, Tavi Popescu în careu, Tavi Popescu pasă pentru Coman, pasa este interceptată acolo, senzațional de Cacu Bava și va fi out, incredibil, dacă ajungea această pasă la Coman, rămânea singur cu portarul. Din nou, Tavi Popescu, multe driblinguri, însă trebuie să tragă la poartă. Asta e concluzia. Tavi, dacă ne auzi, trage tată la poartă. O fază periculoasă, să vedem pe Guliașvili în flancul stâng. Să vedem, pasează în centru pentru Nonicașvili. Din nou Guliașvili, Daua pierde acolo. Dar îl pierde puțin din marcaj acolo, să trage Guliașvili de la distanță sau din fața careului, mult pe lângă. Un șut acolo, da, era omul lui, normal era omul lui Ejuma. A ieșit Daua din centru ca să-l blocheze. Un șut, vezi, un șut din afara careului, asta zic. Giorgeni încearcă din afara careului, noi nu încercăm, încercăm să pătrundem până în careu. Din nou, v-am spus, Tavi Popescu cu dribling foarte bun. Bine, aici nu avea cum să tragă, cei drept, la această fază nu avea cum să tragă. Dar trebuie să încercăm șutul de la distanță. Să vedem, minge în careu pentru Iani Stoica acolo, faultat, nu se dă nimica. Cade în careu acolo, cere penalt Iani Stoica, nu se dă nimica la această fază. Și să vedem dacă va fi ceva, va fi un contraatac, atâta va fi pentru Georgen Guliașvili. L-are acolo pe Jojilava, vine cu o centrare pentru Sicarulidze, însă mingea iese în afara terenului. Va fi doar out. Astea sunt puțin rezultatele celorlalte echipe. 0-0 la Ljubljana cu Sepsi, 0-0 la Craiova cu Vlaznia. 0-0 în toate partidele echipelor noastre din această seară. Da, mi se pare că singura care se califică la 0-0 este Sepsi, nu? Da, singura care se califică la 0-0 este Sepsi. Ejuma greșește pasa și, aoleu, îi pune pe contraatac, însă ne returnează balonul Georgenii, greșește și ei la rândul lor. Hai să vedem pe Radunovic, în spate pentru Tam. Să vedem pe Tam, îl are liber acolo pe Ovidiu Popescu. Daua trimite pentru Cordea. Ovidiu Popescu în centru pentru Ejuma. Ejuma greșește din nou pasa. Foarte multe pase greșite de Ejuma. Din păcate, puțin dezamăgit de aceste Ejuma, care, iată, e în scădere de formă clară. Cel puțin la pase nu mai iese nimica. Recuperează jucătorii Stelei și vine un șut. Primul șut al lui Tavi Popescu, undeva la 25 de metri. Un șut foarte slab, însă bine că a început să tragă. M-a ascultat, se pare că m-a ascultat. Nu este un șut foarte bun, dar important că o să înceapă să tragă de la distanță. A avut spațiu foarte, foarte mare să tragă. A lovit puțin mai prost balonul. Minutul 40, mi-a în continuare 0-0. Fraților, nu uitați să apăsați și voi butonul de like. Suntem la aproape 400 de like-uri. Hai să facem și noi 500. Mama aluneca portarul în momentul în care a degajat Jonas Stam, senzațional, nu pierde duelul aerian acolo, e genial, genial fundașul din Estonia. Jijulava, să vedem, Jijulava, trite în spate. Recuperează Coman, Tam pentru Olaru.
Olaru trimite o minge lungă în flancul drept pentru Cordea. O pasă foarte bună pentru Cordea. Să vedem pe Cordea. Cordea în flancul drept, intră în careu Cordea. Cordea nu are cu cine, face semne. Cordea pasează în spate la Olaru. Olaru, să vedem, vine șutul lui Olaru pe centru. Și asta zic, avem nevoie de șuturi. Se apără pe două linii foarte bine aglomerat acolo georgienii și iată îți dă spații să tragi din fața careului. Un șut foarte bun a lui Olaru, bine, nu extraordinar, dar un șut bun l-a pus, na, vedem reluarea, un șut, na, ok aș spune, dar e bine că băieții noștri încep să tragă puțin de la distanță, pentru că sunt spații, adică decât să pierzi balonul, să intri în careu, să pierzi balonul, să fii deposedat fără să apuci să tragi la poartă. Un șut din fața careului poate fi deviat chiar și de un jucător al georgienilor. Hai să vedem, aruncare de la margine pentru Saburtalo, Tbilisi. Mamă, când spui de această echipă, oricum, parcă totuși Saburtalo joacă mai bine decât Karagandy, ca să facem o comparație. Daua pasă în dreapta pentru Ovidiu Popescu. Minge recuperată foarte ușor de Steliști, însă Ovidiu Popescu greșește pasa. Cercat o pasă în profunzime acolo pentru Ejuma. Minge recuperată. Cacubava trimite în spate. Degajează portarul. Recuperăm balonul rapid. Asta e foarte bine. Radunovici la Tavi Popescu. Tavi Popescu din nou la Olaru. Olaru în centru. Pasează în spate la Daua. Mai avem 3 minute plus prelungiri din prima repriză. O pasă bună. Iată, Coman a coborât acolo foarte mult. În dreapta. Schimbată partea, se pare. Să vedem pe Tam. Tam. Urcă și el acolo în flancul stâng. Un 2 acolo cu Olaru. Să vedem pe Tam. O pasă bună acolo. Foarte bună la Radunovici. Radunovici va veni cu centrarea. Centrare destul de bună acolo. Se intervine Cacubava, foarte bun fundașul georgian. Să vedem din nou Olaru. Olaru deschide în flancul drept acolo spre Cordea. Cordea intră în careu. Cordea deposedat acolo de Jinjolava, care trimite mingea în out. A încercat o bicicletă acolo să treacă de acest fundaș stânga, însă nu a reușit Cordea. Mingea la Olaru. Olaru vine cu o centrare foarte slabă, însă totuși Coman ține acest balon în teren. Să vedem Coman. Coman pentru Tavi Popescu, mai departe la Radunovici. Radunovici se întoarce, Radunovici intră în careu. Radunovici încearcă o centrare acolo în blocajul fundașului dreapta și scoate cornerul Radunovici în acest minut 43. Am început, iată, să jucăm, să fim mult mai activ în atac pe final de repriză. Am început bine repriza, încheiem bine repriza. După minutul 15 până prin minutul 35 am avut puține probleme în atac, dar normal că nu poți să duci același rit 90 de minute. Să vedem această centrare a lui Cordea din nou. Să vedem acest corner, vine pe bara a doua cu capul Daua! Gol! Marcat de Daua! Gol marcat de Daua, fraților, minutul 44, să zic Olaru. Senzațională lovitura de cap a lui Daua, incredibil cum s-a aruncat acolo. Și vedem un jucător, da, întins pe gazon, acuză o lovitură acolo, un jucător al lui Saburtalo. Stați, înainte să schimb, să văd dacă este validat acest gol, ca să nu... Dar nici vorbă de fault. Din ce vedem reluarea, nu este nici vorbă de faul, nici vorbă de faul. Ce lovitură de cap dă Daua, senzațional acest fundaș central. Cel mai bun transfer făcut de FCSB, fraților. Cel mai bun transfer făcut de FCSB. Clar, era depășit, a sărit mult mai bine acolo Daua. Vine golul și să vedem dacă este validat, așteptăm să vedem dacă este confirmat ca să nu îl modificăm degeaba dacă se întâmplă ceva. Senzațional, Daua arată că este cel mai în formă om și... Da, e validat golul, este validat golul, fraților.
1-0. Înainte de pauză, un gol foarte, foarte important pentru noi. Și foarte important pentru România, să spunem așa. Pentru coeficientul nostru în cupele europene. Hai să modificăm și scorul acolo rapid. Daua, minutul 44. 1-0. Și da. Așa da, așa da. S-a dat, cred că un minut s-a dat de prelungire. Să vedem ce se întâmplă. Dacă mai avem o fază. Cordea, Cordea, îl are pe Tavi Popescu, pasează în spate. Să vedem dacă mai lasă arbitrul Ejuma, dar lasă că a căzut acel jucător. Mai lasă un minut, cred. Îl vedem pe jucătorul din, pe arbitrul din Belarus, care mai așteaptă. Să vedem Coman, cum ar fi un 2-0 înainte de pauză. Cum ar fi? Radunovic, Radunovic, trece Radunovic, Radunovic, în careu, Radunovic. A încercat în plus Radunovic, încă un dribbling. N-a vrut să paseze Radunovic acolo. Era, putea să fie încă o ocazie imensă. Două driblinguri foarte bune, a încercat și al treilea. La al treilea a fost deposedat acolo. Mingea este din el în afara terenului, deci va fi out de poartă. Păcat, era liber lângă el Coman, dacă îi pasa mai repede. Dar da, 1-0, fraților. Și suntem în cărți cu toate echipele să se califice în acest moment. De fapt nu suntem în cărți, stai, stai că e egal. E egal și la Craiova și la, și la Steaua. Și să vedem, se dă un, se dă un out acolo, ok. Se mai lasă, fraților, au trecut 2 minute de prelungire din prima repriză. Arbitru încă mai lasă acest, pe acest final să meargă meciul. Apropo, încă o întrebare. Există VAR? Că nu știu dacă există VAR sau nu există VAR la această partidă. Întrebare întrebătoare. Sau parcă nu există în Europa League până în, ajungi, în Conference League, până în ajungi în, în grupe. Dar Daua a marcat golul, după cum vedeți și pe, pe grafică, minge acolo lângă numele lui. Și se termină totuși, se termină prima repriză, gata. Se termină prima repriză și marchează Ljubljana, fraților. Incredibil. Ljubljana marchează pauză, fraților, la această partidă. Da, bun, bun, bun. Bun acest rezultat pentru noi, bun acest rezultat. Oricum, Sepsi mare, mare de unde să... Bine. La 2-0 vor fi prelungiri acolo, deci nu se va întâmpla nimic. Fraților, nu uitați să apăsați butonul de like dacă nu l-ați apăsat încă. Nu uitați să apăsați butonul de like și da, să sperăm, să sperăm că echipa noastră trece mai departe. Ar fi foarte important pentru, pentru noi. Nu știu exact pe ce program este transmisă partida de la Ljubljana. Nu vedem din păcate video, deci vreau să, să mă uit un pic, da. Să sperăm că o să fie, nu știu, o victorie, cum am zis eu, 3-0. Mai vin încă două goluri în a doua repriză și stăm liniștiți pe acest final de meci. V-am spus, sunt destul de slăbuți, fraților, georgienii ăștia. Doar că na, ne-a prins pe noi într-o fază mai proastă, să spunem așa. Da, o, senzațional, the new king. Da, e, e genial, e genial. Și eu cred că are dreptate patronul când spune că va pleca pe o sumă mare. Eu zic că va pleca, adică nu vă gândiți la 10 de milioane ce visează el, dar pentru un fundaș central va fi vândut destul de scump la ce sumă a fost achiziționat Daua de la Botoșani. S-a sosit Cezar, hello, hello. Dacă o ține tot așa, desigur, că na, dacă continuă să... E pe TVR1, Sepsi? Nu cred că e pe TVR1. Cred că glumești. Cred că glumești. E pe TVR1 sau nu? Da, măi, pe TVR1. Are dreptate, e pe TVR1. Bun, o să lăsăm meciul celor de la Sepsi pe fundal aici. Și vedem ce se întâmplă. Acolo este minutul 62. 1-0 pentru Ljubljana. Deci, la 2-0 vor fi prelungiri. La 1-0 se termină cu calificarea lui Sepsi mai departe. Bun. Bine, am dat-o pe ProTV. Lăsăm acolo în dreapta, că nu prea știu jucătorii de la Sepsi. Dar reacționăm doar dacă este gol. Am țipat de m-a auzit cartierul, zice, da. Bă, să sperăm, să sperăm că nu o să fie doar unic cu gol. Vine un gol foarte important cu un minut înainte de pauză. Și da, să sperăm că o să-i motiveze și mai mult pe jucători. Sepsi Oseca ridică capul. Ce nebun ești, Lion. Ce nebun ești, Lion. Fraților, cum se va termina această partidă? Vreau să vă aud. Vreau să vă aud. Vreau să vă aud cum se va termina această partidă dintre Steluța și Tbilisi. Saburtalo Tbilisi.
în continuare, nu uitați să apăsați butonul de like. Hai să facem și noi rapid 600 de like-uri acolo. Suntem la 473, suntem 800 de oameni pe live. Hai să facem și noi 600 de like-uri rapid. Eu am zis 3-0 la început, 1-0 la pauză, deci un 2-0, 2 goluri dacă marchează Steluța la a doua repriză, 3-0 iese Lejereanu. Îmi iese pronosticul de la începutul meciului. Îl băgăm pe Stoica la SBC? Nu-l băgăm. Următorul gol îl dă Coman. Oh, salut voi cu Toader, hello. Craiova e pe Prima Sport. Da, știu, Craiova, da. Și pe Digi e. Craiova e și pe Digi și pe Prima Sport. Nu știam dacă sunt părțite meciurile, dar iată că TVR-ul a acționat drepturile pentru meciul lui Sepsi, care în continuare este 1-0, fraților. Pauză la noi și la Craiova, 0-0. Craiova trebuie să marcheze dacă vrea să se calice mai departe. Dacă ne uităm puțin pe statistica celor de la Craiova, i-a dominat clar pe albanezi. Albanezii sunt 0 barată, deci în mare parte Universitatea Craiova e favorită să se califice. Iar la Sepsi se joacă în acest moment, este minutul 64, în continuare 1-0 pentru Ljubljana, dar cum Sepsi a câștigat 3-1 în tur, putea să fie 4-1, vă dați seama. Practic la general este 3-2 pentru Sepsi, deci încă se califică la acest scor Sepsi. Și iată o fază periculoasă acum pentru Sepsi, ia să vedem. Sepsi, ce face acolo, mă? Oh, ce fază bună, dribbling în care au și penalti, nu pot să cred. Penalti clar nedat de arbitru, incredibil. Părea că e penalti clar acolo la Ștefănescu. S-a luat la Golovka, așa părea din ce am văzut. Arbitrul n-a de mic, a făcut sens să se ridice, dar cred că nu este VAR, nu? Chat. 3-1 zice Alexandru Moraru, 3-0 Miță, 3-0 Naie, mamă, toți cu 3-0 acum. 3-0 Muntean, 3-0 Twist, 2-0 Andrei Mihai, 2-0 zice și Sia. Nu mai contează golul din deplasare, știu că nu mai contează, știu. Va fi la egalitate de scor, la egalitate la general, vor fi prelungiri, știu asta. Ocazie mare pentru Ljubljana, ocazie mare la... la acest meci cu Sepsi. Coman se ferește de minge. Bogdane, trebuie să te înțelegi, au luat cartonașul galben în minutul 5, nu mai poate să bage piciorul. Riscă cartonașul roșu, nu e normal. Dacă joci în 10 oameni, o să ai o problemă și atunci mai bine că face treaba asta, să pună piciorul doar când trebuie. Și eu tot de la începutul meciului am zis 3-0, iau 3-0, cine a dat gol? Daua, cum scrie aici? Daua. Poate o să fac și eu textul mai mare să vedeți mai bine. Cât mai ține pauza? Până la și 30 normal. Oh, hello, Andra Leme. Mai trăiești, Andra? Trăiești tare acest match. Cred că se termină 2-1 și 4-3 la penaltiuri. Să sperăm că nu ai dreptate. Știu că nu vreau penaltiuri, nu vreau să am emoții la această parte. De mai bine să câștigăm 3-0 și aia. Sau să o Ștefane, hello. Craiova ultima speță, ia uzi. Cu ajutorul nostru vom câștiga 100%. Fac arena cu FCSB, ia uzi. 10-0 pentru FCSB, e bine, exagerezi, Andrei. Ai zis 7-0, acum 10-0. Ai zis 7-0 pentru adversari, acum zici 10-0 pentru FCSB. Haide. 2-0, penalti ne da pentru Sepsi. Da, a fost penalti clar pentru Sepsi. Dar din păcate nu există VAR, deci sal. Sasol Ștefane, hello. Câștigăm noi clar. Forța Steaua, luptă Steaua, zice Marin Army sau Marina Ami, pardon. Eu am crezut că e Army, de fapt e Ami. Sasot Ionis BC. Da, scuze Costeluș, e chatul mai lent. Scuze. Cer mii de euro, 15 secunde nu mori și tu acum. Na. A venit Dică, câștigăm tot. Bă, nu e chiar așa, depinde. Eu zic că va conta. E mai antrenor, părerea mea, Dică, decât Petrea. Iertați-mă pe mine, Tony Perpet a fost secund și după a devenit principal la noi, deci nu a fost, nu știu. Ok, nici Dică nu a fost principal altă echipă, dar totuși parcă e mai antrenor. Să nu uităm că am trecut în primăvara europeană în 2018 cu Dică. Eu zic că totuși e un antrenor, a avut rezultate și cură 2 la națională cât de cât, deci na. 3-0 și stăm pe spate, zice Adelin, exact. Și că De Zerbi va fi antrenor la CFR. Da, interesant. Meciul este în direct pe Pro TV, fraților, după cum vedeți în pin. 1-1 Sepsi, 3-1 FCSB. Păi care 1-1? Tu zici că se termină 1-1, da. Să vedem, cred că apucăm să vedem, să mai vedem câte la minute din această partidă. Dar vă zic 100%, ratează foarte mult slovenii, fraților, foarte mult.
foarte multe ratări la poarta lui Sepsi. Deși Sepsi mai devreme a avut un penalti clar nedat, dar na. Se califică FCSB 100%. Eu v-am spus de la început, fraților, că ne calificăm cu echipa asta, că sunt destul de slabi jucătorii din Georgia. Dar ține și de noi, că și cu echipă slabă poți să nu te califici. Deci na. Dacă nu intra boaba asta minutul 44, eram... Bă, nu eram, că e 1-0. Nu se mai pune golul din deplasare, deci la 1-0 erau prelungiri. Bine, și dacă era 2-1 și pentru ei în tur și marcam noi 1-0, era 2-2 la general, deci erau tot prelungiri. Să vedem, cer iarăși Golovka ceva acolo la această fază, dar nu știu ce cere. Forța Steaua zice și Ionuț Roșca, hello, hello. Andra Leme cu 9 luni de membership. Mi-a dat băiatul pasă de gol, aia zic. Corde acolo cu centrarea aia senzațională. A pus mingea pe capul lui Daua, incredibil. Nu mai e voce deja, iau zi. Aia zic. Frumos, oricum, frumos meciul până acum, deși au avut și Georgine, trebuie să recunoaște, au avut o fază destul de periculoasă. Dar Dică, Dune Dică, o, ocazie mare și gol, Ljubljana, 2-0 pentru Ljubljana. Gol marcat de Sloven, fraților, minutul 69, poziția 69. Da, 2-0 și, da, marchează fraților, Ljubljana și la acest scor vom avea prelungiri la această partidă. Cu Sepsi, incredibil. Mamă, ce pasă pe poziție viitoare a dat acolo, senzațional. Ce gol au marcat slovenii, fantastic. Echipa cea mai bună, normal, deci Sepsi, nu uitați că joacă cu echipa cea mai bună din acest tur. Mamă, și ce gol frumos. Un gol super, super marcat de Ljubljana, da. Să vedem ce se va întâmpla aici. Așteptăm statul repriz de secunde la meciul nostru. Ne mai uităm aici până începe partida. Iată, 9 minute au întors scorul, fraților. Minutul 61 și minutul 70. Două goluri în 9 minute și practic au egalat-o pe Sepsi. Dar Golovka puțin nemulțumit probabil pentru acel penalti neacordat. Penalti clar la 1-0 pentru Ljubljana. Da, na. Bun. A plecat în ASEDA. Din păcate, da. A semnat cu Shanghai. Nu mai știu cum se cheamă echipa respectivă. Este în tribune, Pavel, e în tribune. Se uită la meci, dar nu, a semnat cu chinezii. Deci nu mai poate să joace. Jucăm mai bine față de tur. Da, se vede atitudinea, Andra, se vede atitudinea. Plus că mi se pare că Tavi joacă mai bine acolo în spate, în spatele atacantului. Pe poziția de CM pentru cine joacă FIFA. Fie că ții cu CFR, fie că ții cu Rapid sau alte echipe din România, nu ai cum să nu ții cu FCSB în cupele europene. Aia zic, Max, aia zic, fratelo. Sasot Silviu Moraru, hello, hello. Welcome to the stream. Fraților, nu uitați să apăsați și voi butonul de like dacă nu l-ați apăsat încă. Și nu uitați să vă abonați cu acel clonțopel activat ca să primiți notificări data viitoare când suntem live. Următorul live cu FCSB o să fie în weekend. Meciul cu Craiova, cred că duminică o să fie, nu? Ia să verificăm acum ca să vedem ce și cum. Se vor face două schimbări la Sepsi, să vedem, da. Mai avem încă 2 minute până începe repriza secundă. Deci da, următorul meci al nostru este acasă cu Craiova lui Mititelu. Însă să vedem dacă este duminică sau... Nu, este luni. Următoarea partidă este luni, fraților. Luni la 21:30 cu Craiova lui Mititelu, o echipă care a bătut-o pe CFR 3-1 fără drept de apel. Deci meci greu, meci greu, meci greu. Pe ce program e Sepsi? Sepsi joacă pe TVR. Pe TVR. ECF poziția în FIFA. Da, să zicem. Sepsi merge în extra time. Da, o să meargă în prelungiri probabil. Sau poate cine știe, marchează golul de 2-1 și se califică. Votez Daua capitan. Nu, este deja Coman capitan. A fost votat Coman capitan, deci gata. Nu mai. Și mi se pare că al doilea capitan este Tavi Popescu și al treilea Olaru.
Dar să vedem și Olaru, că e posibil să plece Olaru, din câte am înțeles. Are ofertă de 6-7 milioane din Emirate, deci e posibil să plece și Olaru. Vedem ce se întâmplă. Dacă se înțeleg la bani sau nu știu de ce depinde, dar da. Nu știu exact de ce depinde. Bun. Sepsi pierde 2-0 în acest moment. Bun, hai să vedem dacă începe partida 21:30. Să vedem, așteptăm transmisiunea în direct pe Pro TV într-un minut, da, un minut mai durează. Cum a ajuns banderola la Coman? Bro, se decide în vestiar probabil, s-a decis în vestiar. E cel mai vechi într-un fel la echipă și din câte am înțeles e omul care are o voce în vestiar, deci capitan trebuie să fie un om care, sau un jucător care vorbește, nu? De asta am înțeles că Darius Solaru nu a primit banderola. Nu prea vorbește, din câte am înțeles. Din câte am auzit, acum nu știu sigur, că nu sunt în vestiar acolo, dar na. Nu-l dă pe Olaru cu 7 milioane decât... nu știu, vedem, am înțeles că are ofertă. Acum vedem dacă va pleca sau nu. Nu este nimica oficială, este doar că are ofertă. Se discută, dar nu se știe nimica. 1 Coman, 2 Olaru, 3 Tavi, așa sunt capitanii. Eu știu că e Tavi înainte la Olaru. Sau greșesc? Dar nu, cred că ai dreptate, Florin. Cred că ai dreptate. Olaru e al doilea. Cred că ai dreptate. Cred că am greșit eu, da. Eram sigur că... va da cineva gol din corner, da. Hai să vedem. Avem imagini de la meci, fraților. Probabil că nu vom avea schimbări, mă gândesc, la pauză. Mai ales că... i s-a garantat lui Dică, care a venit fără să fie plătit momentan, că cel puțin până la jumătatea sezonului. Îl vedem și pe Bănel, The Goat, Nicoliță în tribune. Da, deci din câte am înțeles, i s-a dat mână liberă. Acum să vedem ce schimbări. Normal, n-ar trebui să faci schimbări la pauză, fiindcă totul a fost ok. Singurul jucător care a greșit așa pentru mine, jucătorul care a greșit foarte mult, dar care rămâne pe teren, era Ejuma. Dar normal nu ar trebui să schimb nimic momentan, adică na. Hai să vedem. Va începe a doua repriză, fraților, în câteva secunde și începe repriza secundă. Haideți să vedem. Nicio schimbare la ambele echipe. Hai să vedem cum se vor mișca băjeții. Un gol așa rapid, 2-0, ar fi mână cerească, mână cerească. Apropo, să mă țineți la curent cu ceea ce se întâmplă în celelalte meciuri, că nu mai putem să verificăm rezultatele. Deci da, Coman a greșit mult. Da, a greșit, dar Coman, trebuie să vă gândiți, trebuie să-și revină Coman, pentru că vine după o perioadă lungă în care a lipsit și na, trebuie să prinde și el încredere ușor, ușor. Posesie pentru Saburtalo, în primele secunde din... repriza secundă, însă foarte bine degajează de acolo Daua până în defensiva lui Saburtalo. Să vedem o incursiune de acolo din flancul drept. Acest fundaj dreapta deposedat de Ejuma. Să vedem pe Coman cu o pasă foarte bună pentru Cordea în flancul drept. Cordea intră în careu, Cordea, să vedem Cordea ce face cu o pasă bună acolo pentru Tavi Popescu, se întoarce Tavi Popescu. Continuă Tavi Popescu, șut bară lui Tavi Popescu. Incredibil, mingea rămâne în continuare la noi. Radunovici în flancul stâng este deposedat de Goceșvili acolo. Rămâne totuși mingea la Radunovici, din nou recuperează Radunovici, vine cu pasa foarte bună pentru șutul lui Cordea. N-a mai reacționat pentru că mingea a fost respinsă acolo de portar. Un șut foarte bun al lui Cordea. Cordea călcâi pentru Popescu vine cu centrarea, respinge de acolo un jucător, mingea la Coman, dribling acolo, respinsă din nou mingea de un închizător al georgienilor și iată ce asalt la poarta lui Saburtalo, aproape de 2-0, 2-3 ocazii foarte bune, șutul lui Cordea foarte bun acolo, din prima, bine, destul de central șutul, era greu să intre, dacă era puțin mai pe colț, probabil că era 2-0 și iată șutul deviat de fundaș în bară, fantastic, era 2-0 dacă acest șut al lui Tavi Popescu nu era deviat aici, era bătut portarul, nici măcar n-a avut reacție. Bine, probabil dacă nu era deviat nu se ducea de bine, posibil să fie și treaba asta.
Da, pressing-ul continuă, exact cum am început și prima repriză cu acel pressing sus. Da, e bine. Fraților, nu uitați să apăsați și voi butonul de like dacă nu l-ați apăsat încă. Suntem aproape de 600 de like-uri. La 6 de like-uri probabil că o să vină al doilea gol al Stelei. Deci nu uitați să apăsați butonul de like acolo. S-a făcut o schimbare. A ieșit Cardava, se pare, la... A ieșit Cardava la Georgen și a intrat Mioci. Să vedem minge pentru Coman. Hai să vedem această fază. Coman în flancul stâng. Coman avansează acolo. Coman, dribbling foarte bun al lui Coman. Continuă Coman. Nu are spațiu de pas. Se întoarce din nou Coman. Coman în careu. Coman, Coman, Coman. Coman, dribbling senzațional. Coman se întoarce acolo și stă prea mult cu balonul. Stă prea mult. A driblat 1, 2, 3. A fost dublat apoi de 2 jucători. A tras. De fapt n-a apucat să tragă, dar trebuia să tragă în momentul în care a intrat în careu. Avea o poziție bună, însă a rămas fără oare, cred, din câte văd la cum răsuflă. Ce dribbling-uri a făcut acolo Coman și viitorul sună bine pentru Florinel Coman, părerea mea. Eu zic că încă nu este la 100% clar, adică se vede că nu este la 100% din ce poate să dea. Și eu zic că o să fie un om important în acest sezon. Eu zic că poate să redevină acel Coman care era senzațional în trecut. Și da, hai să facem această schimbare între timp. Cardava, omul care a avut cea mai mare ocazie, iese și intră, sau a ieșit de fapt și a intrat Mioci, croatul. Cred că sunt doar 3 jucători străini sau 4 jucători străini în lotul lui Saburtalo și acesta este unul dintre ei. Da. Votez Daua capitan, auzi. Eu zic că o să câștigăm, o să câștigăm meciul. V-am spus de la început 3-0, am zis de la început. Lumea râdea când a spus 3-0. Dar știam că o să vedem o altfel de atitudine. Am văzut acolo ciocnire, acolo între 2 jucători. Are nevoie de ajutor acolo. Cred că este Olaru, dacă nu mă înșel. Cred că Olaru este. Olaru, i s-a reproșat lui Olaru că aleargă mult, prea mult. A rămas fără aer acolo. S-a ciocnit acolo de un jucător al lui Saburtalo. Ia să vedem. Și-a căzut prost după aia. Nu, a sărit acolo la lovitură de cap și a căzut foarte prost de lângă Guliașvili. Da. Își revine, nu va fi o accidentare sau ceva, dar are nevoie de câteva secunde de respir acolo Olaru după căzătura asta. Totul este ok, face semn și preparatorul fizic lui Dică. De fapt nu e preparatorul fizic, cred că e medicul acolo. Că preparatorul fizic este Neupert. Da, revedem golul lui Daua, senzațional lovitura de cap a lui Daua. Primul gol al lui Daua vine, iată, într-un meci foarte important din Conference League. Și l-am văzut după aia pe Dică motivându-l acolo pe Ovidiu Popescu, care na, nu e capitan, dar e ca un lider în echipă, probabil. Singurul jucător cu care a mai lucrat Dică au fost Coman, Tănase și Ovidiu Popescu. Hai să vedem posesie pentru Saburtalo. Jinjolava aici, să vedem, încearcă să scape, însă nu poate să pătrundă în centru. Este forțat să paseze în spate. Pressing făcut acolo de Tavi Popescu. Nino Cașvili pasează la Jinjolava, mingea în flancul stâng. Să vedem, nu se grăbesc georgienii, însă nici nu prea au spații pe unde să pătrundă. Este rezultatele la celelalte echipe, 2-0 în continuare, 0-0. Se vor juca prelungiri dacă rămâne 2-0 la Ljubljana. Fază periculoasă, vedem, vine o centrare foarte slabă acolo. Să vedem un șut în blocajul lui Daua. Foarte departe acolo. Ejuma era foarte foarte în față și din păcate putea să... Da. Putea să o comit acolo. Îl vedem pe Tănase zâmbitor, probabil fericit că a prins și el transferul vieții. O să câștige o grămadă de bani, un salariu mult, mult mai... De milioane, ce să mai... Din 7 cifre la
Shanghai. Și să vedem dacă mai rămâne coleg, am zis mai devreme, rămâne coleg, o să fie coleg cu Oscar, am zis că Oscar e posibil să plece la Flamengo, deci vedem dacă mai, o să mai fie coleg cu Oscar sau nu. Să vedem pe Mioci, pasează în spate. Mingem flancul drept, să vedem pe Coman, a coborât acolo să blocheze fundașul, să vedem, vine centrarea pe bara a doua. Mingea mult prea lungă acolo. Însă rămâne totuși în posesia georgienilor, Ginjolava, Ginjolava, să vedem, vine cu centrarea în care respinge cu capul de acolo Radunovic. Tot el rămâne la balon, pasează la Coman, Coman se întoarce și pierde stupid balonul acolo, n-am înțeles, avea spațiu în față. Nu a fost informat, 100% nu a fost informat că este presat sau urmărit de jucătorul lui Sabotan în spate. I-a venit din spate și l-a deposedat. Minge pe culoare acolo pentru Guliașvili, foarte atent Radunovic, trimite balonul în out. Și iată din nou, după primele 5 minute, să spunem, de pressing, din nou vedem o scădere în formă și da. L-am văzut și pe Radunovic acolo, care țipa puțin la cole să-i trezească. A uitat că este doar 1-0. Mai trebuie să marchezi un gol ca să te califici. La 1-0 încă nu ești calificat. Deci, da. Tam pentru Radunovic, nou Tam. Minge pentru Coman. Coman coboară între linii, însă nu are cu cine pasa. Va trimite o minge lungă acolo. Să vedem, foarte bun acest balon pentru Stoica. Stoica protejează acea minge acolo. Îi dă mingea printre picioare fundașului, iar apoi se vede mingea, rămâne tot la noi, în careu. Tavi Popescu pentru Ejuma, șutul lui Ejuma, gol! Marcat de Ejuma! Gol, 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 marcat de Ejuma din afara careului, șut din prima la colțul lung, șut plasat, senzațional, după o recuperare acolo, fantastică a băieților noștri, mai ales Radunovic, vine o pasă în fața careului și un șut din prima, Ejuma șpală toate păcatele cu acest gol din minutul 55. Fantastic, fantastic. Senzațional. A căzut acolo un fundaș al lui Saburtal, nu s-a dat nimica. Pardon, nu Radunovic a fost. Mamă, senzațional. Ce gol. Acum revăd reluarea. Fantastic. Ce efect a prins acest șut al lui Ejuma. Incredibil. Un șut al la Karim Benzema din turneul din America, dacă ați văzut acel gol. A prins efect balonul, părea că zice mingea pe lângă poartă și în ultima secundă a intrat în poartă. Fantastic, ce efect a prins acel balon. Senzațional, 2-0. Și în acest moment Steaua este calificată mai departe în turul 3. 2-0 rămâne și la Ljubljana, 0-0 la Craiova. Senzațional reușite în această seară, fraților. Și Daua, și Ejuma. Ejuma, sincer, acum cel mai bun jucător de pe teren. Nu mai pot să zic nimic. Deci câteva pase ce-i drept, foarte importante în prima repriză, dar își pală toate păcatele cu acest gol. Încă mai multe, încă unul să stăm liniștiți. Încă unul să stăm liniștiți. Am zis 3-0, poate nimeresc și eu. Mamă, iar n-am pus la pariuri dacă se termină 3-0. În sfârșit am în sfârșit am început să albesc în cap, așteptăm, da. Da, da, da. Se vede că am schimbat antrenorul. Se vede atitudinea. Bă, da. Tot timpul schimbarea de antrenor produce un șoc în vestiar și practic îi motivează puțin pe jucători să dea totul. Stoica, se vede pe Stoica, pasează la Tavi Popescu. Pentru Coman, încearcă șutul Coman în blocaj, să vedem mingea, rămâne acolo la Georgevili, recuperează Coman, călcâi pentru Tavi Popescu la marginea căruia, Tavi Popescu în careu pentru Coman, șutul lui Coman în blocaj, recuperează, nu recuperează, este mingea trimisă în afară de Georgien și vedem pe Tavi Popescu cum, da, se pare că acel jucător a fost lovit în cap de primul șut al lui Coman.
A fost întins pe gazon acolo capitanul Nino Cașvili, cred că el este. Noni Cașvili, pardon. Cred că el este cel întins pe... Nu, este Cacubava, fundașul central. Da, fundașul central întins pe gazon. Să vedem, intră Adrian Șut. Prima schimbare, minutul 57. Prima schimbare, fraților, intră Adrian Șut. Să vedem în locul cui. Probabil, logic ar fi... Știu că tocmai ce a marcat gol, dar logic ar fi să-l schimb pe Juma. Sau, poate mai... sau să nu riști cu Olaru, care are cartonaș galben. Poate să fie și treaba asta. Și atunci poți să-l folosești pe Juma mai ofensiv. Că oricum e Juma, este un mijlocaș mai ofensiv, nu e atât de defensiv. Deci, să vedem care va fi schimbarea. Chiar sunt curios. Nu! Surpriză! Și mai surprinzătoare această schimbare. Iese Stoica și intră Adrian Șut. Să înțeleg că Adrian Șut va fi folosit la mijloc. Coman va fi urcat pe poziția de atacant, Popescu în stânga, iar Olaru Inter. Probabil asta va fi. Folosit Șut cu Ejuma. Da, asta va fi schimbarea, 100%. Vedem pe Adrian Șut care dă indicații lui Ejuma acolo, unde să se miște. Și vedem schimbări de antrenor. Aici chiar că sunt schimbări de antrenor. Da. Sasu Căline, hello, hello. Nu s-a mai băgat Neagigi. Neagigi care zice că este la meci, din câte am înțeles. Da, senzațională pasa lui Taviu Popescu și ce șut a prins Ejuma. Încă o dată revedem golul lui Ejuma acolo. Fantastic, fantastic. Însă ce eroare de începător. Se vede că e echipă mică. Eroare de începători acolo, însă ce șut. Ce șut Ejuma, fantastic, fantastic. V-am spus, un șut ala Benzema. Minge care prinde efect, pare că se duce în afara terenului, însă în ultima secundă intră în poartă. Genial, genială execuția. Hai să vedem, așteptăm să se rea jocul, meciul încă este întrerupt. Va fi o minge de arbitru, pentru că era un jucător întins pe gazon al georgienilor. Și da, va fi posesie pentru Saburtalo. Fraților, nu uitați să apăsați și voi butonul de like. V-am spus că la 6 de like-uri vine golul 2, la 700 vine golul 300%. Deci nu uitați să apăsați butonul de like dacă nu l-ați apăsat încă. 1-0 și pentru Craiova. Craiova marchează. Craiova marchează și la acest scor se califică și Craiova. Bun. Să sperăm că rezistă și se califică și Sepsi. Ar fi frumos ca să trecem cu toate echipele în următorul tur. Ovidiu Popescu pentru Ejuma. Ejuma din prima în blocaj lui Noni Cașvili. Daua pentru Ovidiu Popescu. Călcâia lui Ovidiu Popescu pentru Ejuma. Ejuma. Ejuma acolo ține balonul foarte bine. Ejuma însă prea mult, prea mult pierde mingea. Oricum Ejuma este avansat. Este mult mai avansat în acest moment. Adrian Șut este folosit mai mult ca închizător. Minge în careu foarte periculoasă această fază. Să vedem. Nu are loc pe unde să pătrundă Guliașvili. Mioci în centru pentru Cacubava, să vedem, pasează în spate la Jinjolava, din nou Mioci, Guliașvili, să vedem, Noni Cașvili ce va face. 2-0 Craiova, iau 2-0 și la Craiova, bun, mamă, toate echipele, 2-0, bine, 2-0 pentru Lubiana, 2-0 în toate meciurile din, din această seară pentru echipele românești. Să vedem, Guliașvili încearcă o centrare acolo, tam, nu-l lasă pe Târnovanu să reține acel balon. Nu riscă și e mai bine că n-a riscat, a degajat acel balon. Minge trimisă în spate de Georgien până la portarul lor. Minutul 61, intrăm în minutul 62 și da, în continuare 2-0, scor întors de jucătorii noștri și să sperăm că vine și al treilea gol ca să stăm liniștiți. Minge în dreapta acolo Gocioșvili, să vedem ce face față în față cu Radunovic, este blocat de Radunovic. Îl împinge Radunovic acolo și mai zice și ceva la fundașul dreapta. Se face o schimbare, iese Guliașvili și să vedem Goșteliani intră în locul lui Guliașvili. Schimbare în atac pentru Saburtalo. Să vedem dacă îi va ajuta cumva această schimbare. Goșteliani, nu știu, n-a jucat în primul meci. Deci nu știu cât de periculos este acest om. Guliașvili n-a fost nici senzațional.
practic cei mai periculoși oameni. O centrare foarte bună acolo pe bara a doua. Lovitură de cap în plasa laterală. A scăpat, iată, de o ocazie foarte mare. Era să arătăm acest gol, fraților, din cauza că editam această schimbare. Iată, lovitură de cap acolo, bine, n-a sărit Târnovanu, era pe poziție, l-a lăsat să dea la poartă. Deși nu știu dacă era cel mai bine să... Da, e ok că am scăpat cu bine. O centrare foarte bună și din flancul drept, de la fundașul dreapta, care este foarte, foarte bun. Fundașul dreapta mi se pare cel mai bun al lor, joacă foarte bine. Deci da, da, Sicturadze a fost cel, Sicharulidze a fost cel care a lovit cu capul, atacantul lor central. În continuare, fraților, 2-0 la Ljubljana cu Sepsi, deci vor fi prelungiri acolo în mare parte, dacă nu se întâmplă ceva în minutele de prelungire. 2-0 la această partidă și 2-0 la Craiova cu albanezii Vlaznia. Deci Craiova la 2-0 ca și calificată. Cam greu să mai revină, zic, că să marcheze două goluri albanezii. La noi aici se mai joacă pentru că este doar un gol diferență. Deci un gol marcat de Saburtalo înseamnă prelungiri. Se apără foarte bine acolo Tavi Popescu și scoate autul de poartă. Iată, nici măcar corner. Prelungiri la Ljubljana, ai auzi. Hai că se poate, se poate 100% Zait. Dacă se duc în prelungiri, fac o donație pe Super Chat. Prelungiri, stai, cine? Este, sunt deja prelungiri la Ljubljana. Sunt deja prelungiri la Ljubljana. E paharul, hai noroc. Sper din suflet să se califice toți românii noștri. Bă, să sperăm, să sperăm, Adeline, să sperăm. Fraților, nu uitați să apăsați butonul de like dacă nu l-ați apăsat încă. Să vă abonați la canal dacă nu ați făcut-o încă. Și dacă vreți și aveți plăcerea să deveniți membri ai canalului, să susțineți acest canal. Și uite, deveniți și verzi, verzișori pe chat. Ieșiți în evidență un pic acolo. Plus aveți și badge-ul acolo de susținere. Ci că sănătate numai bine să ne fie, să ne fie de bine. Daua a marcat primul gol, iar al doilea a fost marcat de Ejuma. Minutul 44 și 55. Minge recuperată de Ejuma în acest moment. Ejuma pasă la Olaru, Olaru mai departe pentru Tavi Popescu, care încearcă un șut din prima, un șut care s-a dus, sau mingea a fost lovită foarte prost, însă iată, balonul aproape să ajungă pe poartă, deși a fost destul de prost lovit. Uite, un șut, un șut care vreau să-l văd de la Tavi Popescu, un șut din prima, chiar dacă nu a lovit balonul foarte bine, măcar a încercat din nou. Asta vreau să văd, asta vreau să văd, asta vreau să văd. Supărat și Tavi că a lovit balonul mai slab, dar nu contează. Vrem să vedem treaba asta, că de multe ori el intra și dribla în loc să să tragă din prima. Avem pe Ejuma, probleme fizice pentru Ejuma. Să vedem dacă mai poate sau nu. E posibil să fie schimbat, să vedem ce arată. Da, medicul face semn la calm. Probabil că va fi, da. Îi dă cu spray și îi trece până la finalul meciului. Minutul 66, 2-0. 2-0, atmosferă senzațională pe Arena Națională și... Sincer, vreau să văd golul 3 ca să stăm, efectiv să stăm liniștiți. Efectiv să stăm liniștiți. Posesie pentru Saburtalo. Vedem pe croatul Mioci, pasează în stânga la Jinjulava. O centrare acolo pentru Sicharulidze, însă respinge de acolo Jonas Tam. Din nou așteptăm să intre Ejuma, pentru că jucăm în 10 în acest moment. Nu riscă ai noștri să urce în față. Foarte bine deposedare acolo lui Radunovic în flancul drept. Revine Ejuma pe teren. Minge recuperată foarte bine de Tavi Popescu. Să vedem în flancul drept, spații imense în flancul drept, însă Tavi nu schimbă partea prea târziu. Minge la Ejuma. Ejuma din nou pentru Adrian Șut. Să vedem, se întoarce Adrian Șut acolo pentru Ejuma. Ejuma din prima în spate la Jonas Tam. Jonas Tam în flancul stâng pentru Radunovic. Un 2 Radunovic acolo cu Olaru. Din nou Jonas Tam în spate pentru Târnovanu. Nu trebuie să riscăm prea mult. Târnovanu. Da, Jonas Tam încet încet prinde și mai multă încredere. Se vede că a venit și nu era încă 100%
pregătită. Dar parcă acum în ultima perioadă, ultimele meciuri, parcă tot mai bine joacă. Sunt jucători care l-au dat la național, o fază periculoasă pentru Cordia. Cordia călcăi pentru Coman, șutul lui Coman, nu se întoarce Coman acolo, cade Coman. N-a tras din prima Coman. Se întoarce acolo, nu, să dea un șut din prima. I-a pus pas acolo pe tavă Cordia. Coman a încercat un dribbling inexplicabil și a căzut acolo, a alunecat. Din păcate, nu s-a dat nimica, nu era nimica, nici măcar nu a cerut nimic acolo Florin Coman, care în acest moment evoluează pe poziția de atacant. Tavi Pescu este mutat în stânga și Olaru în centru. Da, păcat, păcat că n-a tras din prima. Sincer, era mai sănătos un șut din prima acolo. Îi venea balonul foarte bine, nu știu ce a încercat. Bine, înțeleg de ce a încercat, pentru că oricum acea întoarcere efectiv l-a trimis după lemne pe acel fundaș, însă din păcate a alunecat și Coman. Era smart, dar da, Jinjolava, să ne vine concentrarea acolo cu capul, gol marcat de Saburtalo. Incredibil. O centrare la prima bară, scăpat de sub marcaj Sik Harulidze, care e incredibil. Nu știu cu cine are din tribună. Are cu cineva din tribună acolo, s-a dus, da. De fapt nu este Sik Harulidze, nu, greșesc, este Goșteliani, 2-1, se joacă această partidă în continuare. Se joacă această partidă în continuare, iată, ne-am relaxat și iată ce se întâmplă, 2-1. 2-1. Hai să vedem cine a greșit acolo. Da, a intrat între cei doi fundași centrale acolo, a sărit Daua pe sub balon. Jonas Tam nu era omul lui, era omul lui Daua. Daua își pierde omul din marcaj și a încercat Jonas Tam să vină în spate să-l blocheze, însă o centrare senzațională acolo. Senzațional și gol în vinclu, gol marcat. Foarte, foarte bun acest gol marcat de, sau foarte frumos acest gol marcat de Saburtalo. Și iată că se joacă, fraților, se joacă. Goșteliani egalează situația la general, că meciul încă nu este terminat. Și se joacă. În loc să vină 3-0, vine 2-1. Scorul meu s-a dus, dar nu contează. Contează să ne calificăm. Să vedem minge în careu acolo, un 2 foarte bun, Olaru în care o pasă foarte bună, minge deviată de pe linia porții, fantastic. Radunovic aproape să marcheze golul de 3-1. Incredibil. Ce ocazie imensă acolo, poarta goală. Ia să vedem, poarta goală. Vine omul care a centrat în careul mic, se aruncă acolo cu picioarele înainte și deviază acest balon în corner. Fantastic, fantastic. Jinjolava, omul care a centrat, omul care a dat asistul mai devreme. Fantastic cum a intervenit acolo în fața lui Radunovic. Foarte nervos Radunovic, nu-i vine să creadă cum de nu a intrat acest gol. Dică face semn că trebuie să ridice puțin balonul peste, dar de unde să știe acolo. Vine cornerul, lovitură de cap pe lângă. Șters acel balon, mingea suce în au de poartă. Șters de Ejuma, cred. Minutul 71, 2-1, fraților. Ce meci intens cu această echipă din Georgia. Iată, georgienii își dau viața pentru această calificare mai departe. 2-0 în prelungiri la Ljubljana cu Sepsi și 2-0 la Craiova cu Vlaznia. Deci Craiova în continuare 2-0, minutul 73. De fapt, meciul a început la aceeași oră. Da. Ce intervenție. Asta e. E minutul 91, nu, minutul 71. La acest scor, da. La acest scor va fi... se joacă prelungiri. Nu mai există golul din deplasare. S-a scos din sezonul trecut. Din sezonul trecut s-a scos regula cu golul din deplasare. Deci la... Se ia doar scorul la general. Deci poți să dai 3-0 în deplasare și să... câștigi acasă 4-1 și să joci prelungiri. Deci nu e nicio problemă. Golul din deplasare nu mai contează, fraților. 2-2 la general între FCSB și Saburtalo și să vedem ce se întâmplă. Iată, Jinjolava, înger și... De fapt, nu înger, și demon, că a fost înger de două ori. A dat și asist, a scos și golul din poarta lui
Zaburtalo, fantastic, fantastic. Era, era genial dacă venea acel gol instant după golul marcat de, de georgieni. Dar, na, nicio problemă, e ok și așa. E ok și așa. Faul făcut la mijloc de georgieni, cade acolo, Corde a lovit în duel aerian de Nonicașvili. Omul care deja are cartonaș galben, nu este sancționat de arbitrul din Bel... Bine, nu, da. Putea să fie, adică da, e ok. E ok, a intervenit de cu cotul acolo Nonicașvili. Putea să-i dea, însă l-a iertat, l-a iertat. Asta în această fază, în flancul, flancul stâng, să vedem pe Tavi Popescu, Radunovic. Radunovic vine cu centrare acolo, cu capul, Coman! Intervenție senzațională, Daua, Daua recentrează, respinge cu capul din nou un fundaș acolo, Cacubava, mingea la Cordea. Cordea, Cordea protejează acest balon, mingea iese, oh, este lovit acolo Cordea de Nonicașvili. Încă o intervenție și riscă roșul acolo. Este iertat din nou. Bine, a primit o palmă peste față acolo Cordea. Și incredibil, lovitura de cap a lui Coman putea să ne aducă golul de 3-1. Da, minutul 74, fraților. 2-1 și... Da, salut, salut Andrei Moni, hello, hello. Da, meciul este în direct pe ProTV. Aveți mesajul în pin acolo. Incredibil așa ceva, incredibil. Fraților, nu uitați să apăsați și voi butonul de like dacă nu l-ați apăsat încă. Posibil să avem o seară lungă dacă rămâne scorul așa. O să avem prelungiri. A zis cineva pe chat, se termină 2-1 prelungiri și bate Steaua la penalti. Dar nu, nu vreau să văd așa ceva, sincer. Sper să nu văd așa ceva. Arbitrul iartă pe jucătorul care a marcat în tur golul pentru georgieni. Să vedem, lovitură liberă, 5 oameni în careu. Din nou Cordea va trimite această minge în careu. Lovitură liberă în lateral. Este un corner mai scurt, să spunem. Nu e chiar așa, dar na. Să vedem Cordea cu această centrare. Vine centrarea lui Cordea. Intervine acolo Cacubava. Să vedem Ejuma. Ejuma pentru Coman. Coman are ghinion. Are ghinion Coman. Coman cu talpa împinge acel balon, respinge încă un jucător și nu-i vine să creadă cum de încă o dată georgieni scapă. Are ghinion Coman, nu poate să dea un gol în meciurile oficiale. Cred că are nevoie de primul gol ca să își revină. Senzațional, minge respins acolo cu capul de Juma, vine. Dar intervenția portarului, fantastic. Coman a trimis cu talpa printre cei doi fundași a lui Saburtalo și a intervenit portarul de nicăieri, incredibil. Ce intervenție a avut portarul lui Saburtalo Tbilisi, incredibil. Incredibil, fraților. Coman nu are deloc deloc noroc. Nu are deloc, are ghinion mare. Da, nu-i vine să creadă nici lui ce se întâmplă. Cred că nici el nu mai știe ce să facă ca să intre acel balon în poartă. Are ghinion mare. Are ghinion mare, fraților. Dar și când va intra primul gol al lui Coman, probabil că se va, nu știu, își va da drumul la goluri, să spunem așa. Va da drumul la motoare. E greu până marchează primul gol. Să vedem, va arunca de la margine Ovidiu Popescu. Aruncare lungă până în careu. Să vedem, Coman încearcă să prelungească pe spate, însă degajează de acolo din careu un fundaș. Cred că este Cacubava cel care a degajat acolo. Minutul 76. Nu are sens să mai faci schimbări în acest moment, că e posibil să joci prelungiri și atunci da, lași schimbările în minutele de prelungire probabil. Să vedem, minge lungă pentru Olaru, Olaru în flancul stâng. Olaru trece acolo foarte bine, Olaru. Olaru intră în careu, Olaru, Olaru. Să vedem pe Olaru, Olaru nu are cum să paseze. Face semn acolo, țipă la un jucător. Nu vezi că este nu vezi că mă ține aici, da. Are dreptate, scoate cornerul Olaru. Dar nu avea cui să-i paseze acolo. Nu avea spații. S-au poziționat greșit, Coman era mult prea în spate. Nu avea cui să-i paseze Olaru. Efectiv, doar să încerce o centrare. Dar nu contează, corner, Tavi Popescu. Asalt la poarta lui Saburtalo. O centrare mai slabă și cade acolo Adrian Șut în careu. Să vedem, oh, ce greșeală acolo. Ce greșeală lui Ovidiu Popescu. Îi pune pe contraatac pe cei de la Saburtalo. Ce greșeală, Ovidiu Popescu, nu se poate. Să vedem pe Mioci, Mioci, față în față cu Daua. Schimbă partea foarte bine, Mioci. 2-2. Incredibil, dar n-am cuvinte. N-ai cum să greșești așa ceva, mă.
Ovidiu Popescu își bate joc incredibil, dă pasă la adversari. Era ultimul fundaș al nostru, pasează la adversari. Inexplicabil cum să pasezi de acolo adversari, nu pot să înțeleg așa ceva, greșeală de începător. Da. Nebunie. De la 2 la 0. De la 2 la 0, stai că a fost... Da, de la 2 la 0, da, de la 2 la 0, stai că și uita că am dat marca primii. Ce greșeală face Ovidiu Popescu, ne omoară, Ovidiu Popescu ne omoară cu această pasă. Îi pune pe contraatac, 4 versus 2, n-am avut ce să facem la acest contraatac. Ovidiu Popescu, avem nevoie de fundaj dreapta, n-ai cum să joci cu un jucător acolo improvizat. N-ai cum să joci cu un jucător improvizat. Greșeală de începător acolo și marchează, nu mai știu cine a marcat, sincer, o să ne uităm imediat. 2 la 2 și avem practic 12 minute, hai suntem 15 cu tot cu prelungiri sau 16 intense în care trebuie să marcăm un gol, să intrăm în prelungiri, fraților. Asta nu mă așteptam, la asta nu mă așteptam, sincer vă zic. Ce greșeală, dar nu se poate să faci. Același jucător a marcat, fantastic, același Goșteliani marchează, fraților, golul de 2 la 2. Și iată cum întoarce scorul în 7 minute. În 7 minute întorc scorul georgienii și păcat, păcat că am jucat mai bine. Am jucat mai bine decât ei, sincer. Vine o centrare acum în care și gol! Gol marcat de Coman. Coman marchează 2 la 2, bine. Am și ratat faza că editam scorul 2 la 3 la 2, pardon. 3 la 3 la 2 pentru Steluța. Coman marchează primul gol cu o lovitură de cap după o centrare fantastică. Vine golul. Nebunie, nebunie ce se întâmplă. Nebunie ce se întâmplă. Bă, am ratat toată faza. Coman, Olaru a executat rapid această lovitură liberă pentru Radunović. Radunović o centrare fantastică la prima bară și iată cu capul cum dă gol acolo Coman. E incredibil. Hai să edităm rapid că din cauza că editam scor am și ratat faza golului. Incredibil așa ceva. Am și ratat golul 3 la 2 și egalitate, însă nu se bucură Coman. Da, e bine că nu se bucură Coman. Bun. Bun, revenim rapid, revenim rapid în joc. Asta e atitudinea. Hai să marcăm și golul de 4 și să evităm prelungirile. Mamă, ce meci nebun. 5 goluri în această partidă, senzațional ce se întâmplă. Ce se întâmplă în această partidă, fraților? Că nu mai înțeleg nimica. Ce se întâmplă în această partidă? Vedem că Craiova are 3 la 0, se califică automat Craiova și la Sepsi se mai joacă. Da, hai să vedem. Cordia pasă pentru Olaru, un 2 cu Cordia. Cordia este faultat acolo la marginea care nu se dă nimica. Să vedem, vine Radunović care recuperează balonul acolo, trebuie să avem grijă. Mi-e frică de pe defensivă să nu mai facem gafe. Rămâne acolo întins pe gazon Cordia în fața careului, nu se dă nimica. E faul clar aici la Cordia. Minutul 81, fraților, nu uita să apăsați butonul de like dacă nu ați apăsat încă. Meci intens aici. Goșteliani primește cartonașul galben, jucătorul care a fost coșmarul nostru, practic. Cel care a marcat două goluri dubla. Da, nebunie, nebunie de meci, nebunie de meci. În continuare doar o schimbare la noi. 3 la 3 la general. Ce nebunie de meci, ce nebunie de meci, chat. Ce se întâmplă, ce se întâmplă, doctore? A primit și cartonaș galben acolo Goșteliani. Hai să vedem pressing făcut de ai noștri, fraților. Să vedem o degajare a portarului. Daua cu capul respinge. Rămâne mingea la Nonicașvili, minge în spate la Jinjolava. Să vedem flancul drept, destul de liber sunt jucătorii lui Saburtalo. Să vedem această fază. Posesie prelungită pentru georgieni. Cacubava,
Să vedem dacă va pasa. Parcă nu mai au energie jucătorii noștri un pic după golul de mai devreme. E bine că a venit acest gol rapid, însă ciudat, Coma nu s-a bucurat, fraților, acest gol. Era bine, man, da, dar e 3-3. Hai să mai marcăm un gol. Se pregătește să intre wide. Se pregătește să intre wide, fraților. Probabil în locul lui e Juma, mă gândesc. Să vedem pe Mioci în flancul stâng pentru Jinjolava. Jinjolava scapă din nou de marcajul lui Cordia, însă tot Cordia revine acolo și îl blochează. Se dă faul pentru că a fost tras acolo de tricou. A lăsat avantaj arbitrului, iar apoi a revenit. Vrea și cartonaj galben Jinjolava. Adică deja, sincer, da, e prea animal georgianul. Asta pot să spun, prea animal. La faulturi care le-au făcut georgieni nu s-a dat nimic și le vrea pentru această tragere subtilă, vrea galben. Nu se face schimbarea în acest moment. După această fază fixă, fază fixă periculoasă, Coman are probleme. Coman este întins pe gazon acolo, să vedem. Să vedem, cred că va intra. Da, să vedem. Wide va intra 100%, fraților, nu știm, nu știm cine va fi schimbat. Să sperăm că Coman ne ajută foarte mult. Nu mai avem jucător ofensiv, deci să sperăm că nu o să fie Coman cel schimbat. Dar ba da, el este. Dar nu mai poate Coman, se pare. Coman este schimbat, fraților, minutul 84. Sau nu? Este schimbat cu Wide. Da. Coman este schimbat, din păcate, fraților. Dar se așteaptă faza, iată, Coman ieșise acolo, însă centrarea a plecat spre caroiul nostru. Dar cei de la televiziune, iarăși, au ratat să ne arate puțin faza în timp real. Ei ne arătau ce se întâmplă la margine. Da, meciul încă continuă. Nu s-a făcut acea schimbare. Coman este la margine, cred că, dar nu mai poate Coman să joace. De asta a și ieșit acolo. Jucăm în 10 în aceste momente, minutul 84, aproape 85. Mingea la georgieni, care iată sunt mai motivați pe acest final de meci după cele două goluri marcate. Au prins curaj maxim georgienii. Să vedem minge spre care lui Târnovanu. Târnovanu n-a avut ce să facă la aceste goluri, fraților, din păcate. Adică nu e greșeală de portar, greșeală de prima greșeală de marcaj la acea centrare. Hai să vedem din nou Cordia în flancul drept. Cordia trece de Jinjolava. Cordia intră în careu. Cordia este faultat și este penalti pentru Steaua, minutul 85. Da, mă, da. Penalti scos de Cordia. Bine. Șansă mare să facem 4-2 pe acest final de meci. Primește și cartonașul galben. Nu protestează Jinjolava, fault clar și penalti, minutul 86. Că deja am intrat în acest minut. Bun. Fază bună pentru noi și să sperăm că... Da, faul din spate, clar, fără discuții. Primește și cartonașul galben, fundașul georgian. Să sperăm, fraților, că o să fie o mare reușită pentru noi. Să vedem cine va executa. Se pare că Radunovici îi face semn lui Juma că mă duc eu, bat eu. Hai să vedem această fază, fraților, dacă vine golul de 4-2. Radunovici față în față cu portarul lui Saburtalo. Radunovici, marchează Radunovici, gol! 4-2 Steaua! Senzațional, ce gol marchează Radunovici din penalti, șut direct în vinclu, incredibil, și-a asumat, s-a băgat, l-a executat și senzațional, ce gol marchează Radunovici. Din penalti Radunovici, fără nicio șansă pentru portarul lui Saburtalo, 4-2, incredibil, ce meci nebun, ce trăim aici, fraților, de la 2-0, se face 2-2, Saburtalo calificată, vine 3-2 rapid, vine 4-2, la 4-2 suntem direct calificați mai departe și să sperăm că nu mai trăim cu emoții pe acest final de meci.
Sincer, e prea wild acest match. Nici mai apuc să fac schimbările, fraților, pentru că se întâmplă prea multe, prea multe în aceste minute. Lăsăm așa momentan să stăm să vedem ce se întâmplă. Trăim intens ultimele minute din această partidă. Craiova se califică, să sperăm că ne calificăm și noi, și la Sepsi încă se joacă. Da, 3 minute plus prelungiri. Hai să vedem ce se întâmplă pe acest final de meci. A intrat Mamut, a intrat Mamut, fraților, și a intrat și sau n-a intrat Mamut, a intrat Wide, pardon. Nu cred că a intrat Mamut, doar Wide cred că a intrat. Da, singura schimbare cred că este schimbarea lui Wide cu Coman, atâta. A doua schimbare din meci. Vedem pe Dică cum le face semn să se retragă puțin la jucători. Da, o atitudine diferită, dar păcat că, vedeți, la 2-0 ne-am relaxat. La 2-0 ne-am relaxat. Eram ca și calificați, am avut șansă de 3-0. Au venit cele două goluri care au venit pe greșelile noastre. O centrare la care l-am scăpat din marcaj pe Goșteliani și o greșeală impardonabilă a lui Ovidiu Popescu. Senzațional, ce recuperare a lui Wide. Să-l vedem pe Wide, Wide în stânga. Wide este împins acolo, fault, nu se dă nimica. Incredibil, faul clar acolo, nu se dă nimic, am împins din spate. Scoatem totuși out-ul acolo, foarte mult pressing-ul lui Radunović. Radunović, senzațională atitudinea fundașului stânga. Foarte bine a jucat. Păcat că nu avem și un fundaș dreapta la fel de bun. Să vedem minge în posesia noastră. Olaru pentru Wide. Wide în flancul stâng. Să vedem pe Wide ce va face aici Wide. Wide încearcă o centrare acolo în blocaj. Nu, a intrat și Mamut. Nu am greșit. A intrat și Mamut, fraților. Mamut și Wide sunt cei schimbați. A ieșit Ejuma. A ieșit Ejuma, fraților. A ieșit și Ejuma de la mijloc. Nu, este Lixandru, pardon. Lixandru este folosit pe poziție de atacant. Uite, Lixandru nu era fundaș, fraților, așa știam. Nu era fundaș Lixandru. Folosit pe acest final în față. Interesant. Tam trimite spate spre Târnovanu. Minutul aproape, suntem în minutul 90. O să așteptăm minutele de prelungire. Fraților, nu uitați să apăsați și voi butonul de like. Suntem aproape de 1000 de like-uri. Hai să facem și noi 1000 acolo. Suntem 1800 pe live. Apăsați și voi butonul de like și abonați-vă la acest canal dacă nu ați făcut-o încă. Spectacol. Chiar că a fost spectacol. Un meci. Nu mă așteptam să fie atât de spectaculos meciul ăsta, sincer vă zic. Să vedem câte minute se dau de la margine. Încă nu vedem pe grafică nimic. 6 minute de prelungire, Doamne. 6 minute, o să dăm așa 6 minute să le vedem aici. Lăsăm așa 6 minute să vedem, se doar minute de prelungire, ca să știți. Să vedem ce se împlântă. Mamă, 6 minute, iată, timp destul pentru un 5-2 sau pentru un 4-3, dar să sperăm că nu mai vedem niciun gol al georgienilor. Ar trebui să închidem și noi meciul, calificare. Un 5-2. Poate merge și un 5-2. Hai că nu mi-am pierdut timpul. Hai FCSB, da. Un cartonaș galben acolo pentru un om din staff-ul lui Saburtalo. Face semn arbitru din Dalasha Nozadze, nu știu exact cine este. Probabil ceva preparator fizic sau secund, mă gândesc, de la Saburtalo. Aruncă de la margine Ovidiu Popescu spre Tavi Popescu acolo. Să vedem, Tavi Popescu faultează acolo pe Mioci și... Da, este împins jos acolo. Împins jos acolo, se iau la bătaie. Iată Cordea. Da, Cordea este ținut acolo. Îi face semn. Da. Fără să se... Da, se iau băieții la bătaie puțin. Nu la bătaie, mă rog. S-au împins puțin acolo. Sunt foarte, foarte nervoși. Un gest stupid făcut de croatul Mioci, care... Da, după ce a fost faultat, îl împinge ciudat acolo pe Tavi Popescu. N-avea nicio șansă, adică câștigase balonul, n-am înțeles de ce l-a împins. O reacție frustrantă a croatului de la Saburtalo. Și să sperăm că nu plătește și Cordea cu un galben pentru, da, pentru acea intervenție. Să vedem cum reacționează delegația din Belarus la această fază. Vorbește, da, vorbește cu arbitrul de rezervă și să vedem ce dă acolo. Dă doar faul, nu dă nimica. Dă un cartonaș galben. Îi dă un cartonaș galben lui
Uituat? Îi dă un cartonaș galben lui Tavi Popescu. Pentru simulare sau pentru ce, de că nu înțeleg. Pentru acel fault. Da, a exagerat puțin. A exagerat puțin Tavi Popescu. Dar sincer, trebuia să primească și Mioci cartonaș galben pentru reacțiile sale. Nu înțeleg. Ok, Tavi Popescu a exagerat că a căzut jos așa, dar Mioci după aia l-apucă de gât pe Cordea, îl împinge. A, primește, nu, primește și el cartonaș galben, ok. Primește cartonaș galben. Wait, what? Cartonaș roșu pentru Cordea, pentru ce? Cartonaș roșu pentru Cordea. Ce decizie de rahat. N-ai mă cum să dai roșu la așa ceva. Ce decizie de rahat. N-ai mă cum. Roșu pentru Cordea gratis dat de arbitru, care va lipsi turul următor ambele meciuri, că este roșu direct. Ce mizerie, ce mizerie. Cum să dai roșu la așa ceva? Cum să dai roșu, incredibil, frate. Cum o să dai roșu la așa ceva? Haide mă, las-o naibii. Las-o naibii de treabă. Avem posesia, fraților, minge în flancul stâng, să vedem pe wide, trece wide acolo, wide, continuă wide, să vedem și Lixandru protejează balonul, l-ajută și wide acolo, vine și Lixandru și scoatem cornerul, minutul 4, fraților, încă 2 minute. Greu ce se întâmplă în această partidă, dar nu înțeleg de ce a primit, l-am prins, s-a apucat reciproc de gât, adică la unul dai galben și la unul dai roșu. Nu-i normal să tratezi în felul ăsta. Trebuie să dai galben la amândoi sau roșu la amândoi. N-ai cum să dai roșu la unul, s-au prins amândoi de gât, nu s-au strâns, s-au împins puțin. Haide mă, arbitraj e de... Da, de păsărici, ce să mai... Olaru intră în care, Olaru, șutul lui Olaru prinde portarul acolo. Să vedem pe Ovidiu Popescu, foarte bine recuperează Ovidiu Popescu, nu-i lăsăm să iasă din defensivă pe Georgieni. Ovidiu Popescu va proteja acolo balonul, foarte bine, foarte puternic Ovidiu Popescu, minge la Olaru, Olaru intră în care, Olaru este lovit acolo, Olaru nu se dă nimica, incredibil, faul și al doilea penalti. Wide avansează acolo, este... atinsă balonul tot de wide, dar mi se pare că a fost faul la Olaru, a scăpat de sub control bulgarul, vreau să zic, arbitrul din Belarus a scăpat, e faul clar aici, aș pune corpul acolo, același jucător care trebuia să ia roșu, numărul 33, același jucător care trebuia să ia roșu, Cea Duneli, îl lovește acolo cu umărul pe Olaru, practic... Faul clar în careu, al doilea penalti, cartonaș galben pentru Cea Duneli și eliminare, nu se dă nimica. Bine că l-a eliminat pe Cordea, mulțumim domnule. Cum îl cheamă pe acest arbitru fake din Belarus? Lardo. Sau e din Belgia, mă, nu-i din Belarus, pardon, cred că e din Belgia după nume, Lardo. Cred că este din Belgia, la Belgique du Soleil, nu din Belarus. La Belgique du Soleil. Cred că este belgian. E belgian, am cer eu scuze că am greșit. Pentru un belgian să greșească așa e ultima speță de belgian. Minutul 6, fraților, au trecut cele 6 minute, dar au fost acea întrerupere la acel cartonaș. Să vedem la Ardo ce face. Hai nebunule, fluier odată. Fraților, nu uitați să apăsați butonul de like. Încă 20 de oameni, să ajungem și noi la 1000 de like-uri. Să vedem ultima fază. Să sperăm că nu vom avea prelungiri, că nebunesc după ce s-a întâmplat. Hai să vedem, este tras acolo de Tavi Popescu, care riscă să primească și al doilea galben. Ar trebui să se oprească acolo. Ultima fază va fi o lovitură liberă destul de departe acolo. Lardoi face semnul lui Tavi Popescu să plece de lângă balon de acolo. Minutul 7, fraților. Minutul 97. Ultima centrare în careu va fi, probabil, mă gândesc. Minutul 7 al prelungirilor. Vine și portarul. Vine centrarea în careu. Iese Târnovanu. Boxează acolo foarte bine. Și așteptăm fluierul de final. Arbitru, nu fluieră. Fluieră, domnul arbitru. Nu se poate. Se mai lasă încă o fază, încă o centrare în careu. Minge pe Cea Duneli, omul care trebuia să fie eliminat. Pasează la Jinjolava acolo, deposedat de Tavi Popescu și
Se fluieră finalul, fluier final, calificare, mai departe, calificare cu emoții, dar se termină această partidă. Debutează Dică cu o calificare în turul 3 de Conference League. E ciudat să spunem treaba asta, însă da, mă, da. Da, cum s-ar spune, ole, ne-am calificat mai departe cu emoții, cu un cartonaș roșu, sincer, nemeritat, părerea mea, pentru Cordia. Însă da, mă, calificare mai departe și să vedem ce se întâmplă cu celelalte rezultate, fraților, ale echipelor noastre. 3-0, Craiova merge mai departe, CFR-ul merge mai departe, Steaua merge mai departe și prelungiri, minutul 115 la Ljubljana între Sepsii. Probabil vor fi penaltiuri la acel meci. Bine, Steluța ne reprezintă din nou. Să sperăm că o va face la un alt nivel în următorul meci. Fraților, nu uitați să apăsați și voi butonul de like dacă nu l-ați apăsat încă pentru această partidă senzațională. 2-0 ne egalează georgenii la 2-2. Moralul era jos de tot, eram gata. Nu ne mai calificăm nicăieri. S-a terminat partida. Vine acele două goluri senzaționale. Golul lui Coman, lovitură de cap. După un minut de la golul egalizator al georgenilor, iar apoi un penalti scos de Cordia, la care Radunovic a luat mingea și a spus: execut eu, eu execut. Și a trimis în vinclu, senzațional, senzațional, ce meci nebun. Da, roșul e păcat de roșul ăla, sincer, e păcat de roșul ăla. Ce meci nebun. Ce meci nebun, fraților, incredibil. Dar mereu sunt reacții diferite pe chat, am observat la fiecare meci. Când Steaua pierde, sunt reacții foarte negative. Când Steaua câștigă, nu mai sunt deloc reacții negative. Nu înțeleg de ce. N-ar trebui să ne bucurăm, frate, că o echipă pierde sau alta câștigă, mai ales în Europa, sincer. Mai bine ținem cu echipele noastre din România, pentru că oricum fotbalul românesc este jos de tot. Hai să susținem echipele din România și să sperăm că și Sepsii trece mai departe în acest meci cu Ljubljana. Da, ce pot să zic decât un meci senzațional. Nu mă așteptam să fie atât de dramatic această partidă. Nu mă așteptam să jucăm atât de bine. Sincer, reacția a fost foarte bună a jucătorilor de la început. Au reacționat foarte bine jucătorii noștri și da, e, ce pot să spun, e un meci foarte bun făcut de noi, chiar dacă a fost și ceva greșeli pe defensivă. Singurele goluri marcate de Saburtal au fost din greșelile de marcaj. De fapt, o greșeală de marcaj la golul 1, la acea centrare, și o greșeală mare, mare de tot la golul 2, unde efectiv Ovidiu Popescu i-a pasat adversarului, deci am donat acea minge. Hai să terminăm acest live cu măcar cu primul 11 ca lume, așa pe final, cum a fost, cu toate schimbările și cu toate cele. Deci da, senzațional. Ejuma, gol. Daua, super gol marcat de Daua. Super gol cu... Da, golul cel mai frumos din această partidă a fost al lui Ejuma, 100%. Gol marcat de Radunovic din penalti și gol marcat pentru prima oară. Revine Coman după o perioadă foarte lungă și marchează și el un gol. Un gol la care nu s-a bucurat prea mult, ce-i drept, fiindcă da, era foarte supărat probabil pe scorul care era la acel moment. Dar da, Cordia va lipsi, nu știu, acum vă întreb pe voi, va lipsi Cordia două etape sau cum se va împlânta? Mai rămânem puțin pe live să vedem ce se întâmplă și la meciul cu Ljubljana, mai reacționăm așa, dar fără să comentăm meciul, doar reacționăm la ce se întâmplă. Momentan este 2-0 în continuare, mai sunt 2 minute și acolo și posibil să fie penaltiuri. Bun, cam așa s-a terminat, după cum vedeți, bine, primise și Tavi Popescu cartonaș galben, cam așa s-a terminat. Craiova se califică și ea 3-0, meci foarte bun făcut de Craiova. Da, credeți că a meritat, scrieți rapid pe chat, credeți că a meritat cartonașul roșu Cordia, pentru cei care ați putut să vedeți meciul? Că sincer, pentru mine e clar, e un roșu cadou, trebuie să fie galben, trebuie să fie galben acolo, dacă e roșu trebuie să fie la amândoi, trebuie să fie la Ciadunele și la Cordia. Dacă ne chinim așa, sincer zic că e o schimbare de atitudine, o schimbare de antrenor. Am văzut fotbal măcar, primul meci în sezonul ăsta în care vedem fotbal la echipa noastră și, na, asista Vi Popescu pentru Ejuma, da. Exact, ăsta a fost cel mai frumos meci pe care l-a făcut, exact, cel mai frumos meci pe care l-am văzut al nostru și, da, ne bucurăm...
Dar trebuie să vedem și meciul următor ce facem fără el. Nu, este un da, Călin zice da. Roșu pentru amândoi. Da, dacă e roșu, e roșu pentru amândoi. Nu poți să dai la unul da și unul ba, adică dacă se bat doi oameni, nu-i dai la unul, pe unul îl elimini și pe unul îl atenționezi. Da, tu poți să mai stai. Nu-i normal. Ori dai galben la amândoi, ori dai roșu la amândoi. Minutul 119, fraților, la Ljubljana. Să vedem dacă se termină cu penaltiul sau nu. A încercat să fure arbitru, nu știu dacă a încercat. Eu l-am făcut pe arbitru, apropo, am zis de arbitru că e din Belarus tot live-ul și de fapt el era din Belgia. Cu atât mai nașpa că era belgian. Da, a fost lovit tot meciul Cordea, exact. Plus că fundașul care l-a faultat, de fapt nu a fost Jinjulava cel care a scos penaltiul la Cordea acolo. Dar Sepsi este în direct pe TVR1, fraților, apropo. Pe TVR1 se joacă meciul. Ultima fază pentru Sepsi. Hai să reacționăm la faza asta. Ultima centrare pentru Sepsi. Hai să vedem. Să vedem dacă marchează Sepsi. Este ultima fază a meciului, fraților. Ori marchează Sepsi, ori e gata meciul și vor fi lovituri de la 11 metri. Vine centrarea în care o lovitură de cap pe centrul porții. Respinge portarul acolo și... Da, resping jucătorii în out. Mai sunt 20 de secunde. Vor avea timp de încă un atac. O centrare foarte bună acolo în careu. Și o lovitură de cap pe cinste acolo. O greșeală mare a portarului acolo, a respins greșit. Sunt curios dacă vor marca, dar nu cred că nu mai au timp. Vom avea penaltiuri, fraților, la această partidă. Nu o să mai stau să reacționăm și la penaltiuri, dar să sperăm că vor câștiga. Dar ultima fază, stai așa că se mai lasă. Nu s-a fluierat încă. Se mai lasă ultima fază pentru Sepsi. Ia să vedem, vine golul. Nu vine golul și... Da, penaltiuri la Ljubljana, chat. Penaltiuri la Ljubljana. Sunt curios ce se va întâmpla în acea partidă. Chiar sunt curios. Delegația din Belarus, am zis bine? Am zis bine din Belarus? Stai mă să vedem. Deci am zis bine inițial. I-am schimbat nația în ultima secundă. Stai așa să vedem, Lardo. Lardo nu-i din Belgia, mă, băi, e din Belgia, mă, arbitrul ăsta, zic eu că e din Belgia, să vedem. Stai așa să îl caut pe acest arbitru, să vedem dacă este din Belgia sau nu. Da, măi, e din Belgia, e belgian, probabil că tu și e, dar nu cred că era o delegație din Belgia, 100% la meci. Să stăm și la penaltiuri, ziceți? Nu știu cât va dura. Hai să stăm și la penaltiuri atunci. Din Belarus erau tușierii. Ok. Fraților, nu uitați să apăsați și voi butonul de like dacă nu ați apăsat încă. Penaltiuri la Ljubljana cu Sepsi. Primul meci a jucat foarte bine primul meci. Nu știu ce s-a întâmplat acum. Stai, cine? La cine te referi? Am citit mesajul bine, scris de Dori. A jucat foarte bine. Bun, hai să vedem, să vedem, fraților, și penaltiul la acest meci. Da, hai că stăm și la penaltiuri. Penaltiul la Ljubljana cu Sepsi. Reacționăm și aici. Hai să punem aici final de meci. Nu mai putem să schimbăm grafica pentru acest meci. Dar hai să vedem ce se va întâmpla. Chiar sunt curios. Penaltiurile de la meciul lui Sepsi. Nu uitați, pe TVR. Se dispută, cred că e ultimul meci din această seară. Mai se dispută vreun meci în acest moment din conference? Chiar sunt curios din conference dacă se mai joacă vreun meci la ora asta. Este cumva ultimul meci care se mai joacă în prelungiri? Cred că s-au terminat anul mai, sau că au început meciurile la 10, pardon. Au început celelalte meciuri de la ora 10. Bun, singura echipă care mai joacă în acest moment calificarea, fraților, în turul 3 este Sepsi. Sepsi care are șansa, practic, să ne aducă toate echipele mai departe în următorul tur, ce ar fi un rezultat bun pentru România, mă refer, pe plan european, și ar fi bine să treacă mai departe și Sepsi. Vă spun, contează foarte mult punctele astea. Mulți o ziceți, bă, nu, să nu treacă decât Steaua, să treacă decât echipa mea, restul nu mă interesează. Credeți-mă, contează punctele că vin pentru, chiar și pentru echipa noastră, deci ne ajută să ne calificăm mai ușor, probabil în... nu știu, în grupele Europa League, să zicem, sau eu știu, în Champions League, deși e imposibil momentan, numai dacă ridicăm puțin nivelul fotbal românesc, dar da. Exact, Drewan. Salut, Cătălin, hello.
TVR, TVR, TVR. Stai să scriem așa. Penal. De fapt nu, scrieți scrieți un moderator Sepsi joacă în direct pe TVR. Să punem acolo un pin așa de final. Sepsi joacă pe TVR, uite așa, bang. Bang. Uite, tot Robert e cu pinul. Bun, hai să vedem, fraților, ce se întâmplă. Chiar sunt curios. Bă, sunt distractive penaltiurile, într-un fel. Dar nu prea-i cunosc pe jucătorii de la Sepsi, recunosc. Sunt câțiva jucători pe care îi cunosc. Ca să ne uităm puțin la primul 11. De la Ljubljana nu mai zic nici așa că n-are sens. Nici n-am auzit de această echipă până acum. Olimpia, sau cum se numește această echipă? Olimpia Ljubljana. Da, să vedem. Foarte mulți jucători, 5 jucători schimbați la... Wait, what? S-au făcut 6 schimbări. De când se... Chat, de când se fac 6 schimbări? Chat, de când se fac 6 schimbări? S-au făcut 6 schimbări în acest match. E posibil să poți să faci 6 schimbări? Că eu nu știam de treaba asta. S-au făcut 6 schimbări. Nu știu dacă este o eroare de pe flash-uri, dar ci că s-au făcut 6 schimbări în această partidă. Nu erau maxim 5? S-au schimbat, sunt 7 schimbări, 6 schimbări acum? A, schimbare în prelungire, da, am uitat, da, stai, că am uitat că au jucat prelungire, da, bravo, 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 bravo. Aveți dreptate, da. Aveți dreptate, da, da, sunt în prelungire, da, am uitat. Bun, hai să vedem, hai să vedem cine va executa, să mă uit după numere, că nu-i cunosc. Să vedem cine va executa la aceste penaltiuri primii. Să vedem, cred că, ia să vedem. Cred că Sepsi va fi cea care va executa prima. Hai să vedem cine a câștigat, că n-am fost atent cine a câștigat la... Sau? Nu, Ljubljana va fi, da, echipa gazdă va fi cea care va executa. Deci slovenii vor executa primii. Slovenii vor executa... Primul, vedem pe Niculi. În poartă, să vedem. Să vedem cine va veni de la Ljubljana. Mamă, îl vedem pe un jucător ragnic cu lista făcută de antrenorul lor. Să vedem cum nu mai pronunț numele, că oricum nu-i cunosc pe jucătorii din echipa celor de la Ljubljana. Îi pomenim doar pe cei de la Sepsi. Hai să vedem, primul jucător care va executa este un jucător al lui Ljubljana. Deci slovenii au lovitura de start. Lovitura de start. Prin atacantul numărul 9, Nukic, pe numele lui Nukic. Hai să vedem. Chiar sunt curios dacă apără Niculi sau nu. Hai să vedem. Da, este, da, nu știu dacă e gol, încă vedem imediat. Vedem imediat dacă e gol sau nu. Ia să vedem. Și ratează! Ratează Nicuci, iată. Ratarea jucătorului de la Ljubljana. Începe perfect această serie de penaltiuri pentru Sepsi. Mamă, ce prost a executat atacantul lui Ljubljana. A ratat complet poarta. A încercat să dea cu latul pe jos în colțul... Din dreapta portarului. Niculi sărise pe partea aia. Cred că dacă era pe poartă era mingea apărată 100%. Mitra este cel care va executa primul la Sepsi. Da, ratează. Hai să vedem pe Mitra ce face, capitanul lui Sepsi. Îl vedem și pe Bărbuța acolo la mijloc. Și pe, cred că era și Golovka. Hai să vedem pe Mitra, capitanul lui Sepsi, față în față cu portarul lui Ljubljana. Mitrea marchează 1-0 pentru Sepsi. 1-0. Ok. E bun, dar să nu are sens să... DJK Adelin. Mamă. Cum sună asta? 1-0 pentru Sepsi. Țineți, scrieți acolo pe chat pentru cei care n-au văzut încă sau n-au auzit, să țineți scorul acolo, da? Deci 1-0 pentru Sepsi din primele 2 șuturi, mă rog. 1
ratat de atacantul lui Ljubljana și unul marcat de Sepsi. Deci, după prima serie, după primii doi jucători, este 1-0. Hai să vedem. Următorul executant la sloveni. Ia să vedem, Niculi, gol, gol marcat de Ljubljana, 1-1, egalează situația. Numărul 15, dacă am văzut bine. Numărul 15, cel care a marcat Kronomarković. Kronomarković, cred că se pronunță. Marco, hai să spunem Marković. Marković este cel care a marcat pe același colț, în colțul drept al portalului. A sărit în cealaltă parte, Niculi. Bun. Să vedem, vine Tudorie. Tudorie marchează și Tudorie. 2-1 pentru Sepsi. Tudorie în dreapta portalului trage, se aruncă în cealaltă parte portalului Ljubljana. Gol marcat de Tudorie. Cred că nici n-a respectat regula aia cu piciorul pe linie portarul. Cum îl cheamă pe acest portar? Vidovsek. Vidovsek nu a respectat regula pentru că nu avea un picior pe linia porții. Deci cred că era repetat acel penalt normal. Trebuia să se repete dacă era o paradă. Bun, hai să vedem. Ljubljana la scorul de 2-1. Al treilea jucător, să vedem. Și aproape să apere acolo Niculi. A trecut mingea pe sub el, a ghicit colțul, n-a reușit să rețină acel balon. 2-2. Ce păcat, ce păcat de această fază, mamă. Mamă, ce păcat. A trecut pe sub el acolo, a ghicit colțul, a dat tare pe jos, da. Nu s-a așteptat. 2-2 egalitate, fraților, însă Sepsi are un penalti mai puțin. Deci are șansa acum să facă 3-2. Atât timp cât Sepsi va marca toate penalturile, se va califica mai departe. Îi vedem pe cei din Slovenia cum se roagă. Vedem jucătorii la mijloc cum se roagă la o minune. Nu știu cine execută acum. Să vedem pentru Sepsi. Gol marcat de Damascan. Marchează golul de 3-2. Ok, 3-2. 3 din 3 marcate de Sepsi. 3-2 pentru Sepsi, fraților. Dacă mai ratează una și Sepsi marchează, e gata. Dacă ratează acum Ljubljana și marchează Sepsi, e terminat meciul. Mamă, cum ar fi 4 din 4 echipe, ar fi genial să ne calificăm cu 4 echipe mai departe. Hai să vedem ce se împlântă. Al patrulea executant la Ljubljana. Să vedem această execuție peste poartă, ratează Ljubljana și șansa lui Sepsi să ajungă mai departe în următorul tur. Trece de cea mai bună echipă în teorie pe hârtie, dar la ce a jucat nu prea a fost cea mai bună. Ratare mare și în acest moment dacă marchează, asta cine este ultimul executant la Sepsi, ce v-am spus mai devreme? Ratează acum ăștia și marchează Sepsi și gata. Cine este cel care va executa? Ion Gheorghe. Ion Gheorghe n-a fost un fost jucător la... Ion Gheorghe n-a fost fost jucător la Hagi, greșesc? Ion Gheorghe este ultimul executant, sau poate să fie ultimul executant dacă va marca. Presiune mare pe el, hai să vedem dacă Gheorghe marchează și dacă Sepsi se califică mai departe. Acest gol poate duce calificarea lui Sepsi. Gheorghe marchează, Gheorghe, și Sepsi este mai departe. Aia zic, mă, bine. 4-2 la penaltiuri, senzațional. N-a avut nevoie să apere nimic Anicului pentru că slovenii au dat peste poartă sau pe lângă poartă și Sepsi trece și ea mai departe. Avem 4 echipe mai departe în următorul tur 3 din conference. Mai sunt 2 tururi până la grupe. O să fie greu play-off-ul, dar măcar să aducem, ar fi fain să intrăm cu 4 echipe până în play-off. Și după aia ce-o fi, na, depinde și de Bulan, că în play-off o să fie trage la sorți dacă nu mă înșel. Deci da, toate cele 4 echipe, seară minunată, 3 din 3 calificate, mă rog, 4 din 4, că CFR-ul s-a calificat ieri, 4 din 4 calificate, minune românească, măcar dacă cu național nu facem nimic, măcar în Europa să trecem așa câteva tururi. Că sigur o să fie greu să intrăm cu toate echipele mai departe în grupe, dar da, minim 2, eu zic că noi ne calificăm, nu știu, sperăm, eu sper totuși că ne calificăm. Fraților, nu uitați să apăsați butonul de like dacă nu ați apăsat încă. Da, seară faină pentru fotbalul românesc.
Dacă v-a plăcut acest live, nu uitați să vă abonați, nu uitați că următorul meci al Stelei vine luni cu Universitatea Craiova, cu FCU Craiova, echipa lui Mititelu, luni la ora 21:30 o să ne auzim la o etapă nouă a noastră, să spunem, poate ne revedem la un fotbal mai bun. Am jucat un fotbal bun astăzi, dar să sperăm că vom vedea și în campionat, avem nevoie de o victorie, am debutat cu un egal, după aia cu o înfrângere, a urmat o înfrângere după meciul cu Cluj și acum trebuie să vină neapărat o victorie, chiar dacă este cu echipă destul de grea. Deci da, cam asta a fost pentru astăzi, vă mulțumesc pentru suport, pentru like-uri, pentru activitate pe chat. Eu am fost Alex, a.k.a. DJ Clatu, voi ați fost minunați, stimă și respect fraților și noi ne auzim pe următorul live vărăanu, adică mâine cu FIFA. Buenas noches en Vaya con Dios. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. We're on the run, this is what we waited for.